Salvă băieți, bine am găsit la un nou live de pe acest canal. La acest live facem custom games cu abonații, 6 persoane, salvăiți. Salut Penguin, salut Ghost Gamer, salut Adelin, salut Chillman, salut băieți, 7 persoane pe live, salut băieți. Salut. Acum intrăm și fără aveți. Ne reunim din nou pe Freventoți. Nu, deocamdată fac customer. De două sau de squad? Salut Constantin. O să facem de solo. De solo? Ok. Dar suntem solo și mulți. apoi de două. Pune pe duo, De două? Hai pe duo, cu a treia zonă. Laur, hai că... E free for... Hai că am înțeles. Bazea? Da. Jucăm free for all. Hai. Tigruțu? Da. Hai, intri. Deci... Nu jucăm bă la a treia zonă, suntem 2000 e codul, bă. Mergem pe... Care-i codul? Baterie. 2000. Laze, pune pe duo și dă-i bagă Baterie. Da, Zi? da, stai să-mi deschidă Noi Fortnite-ul. mergem pe 2 grupuri. Bă, da. Cum e codul? Bate din a treia zonă. 2000. Stai, nu-i de start să-mi vină și mie teammate. Ce? Da, de... Respect, mâine faci custom mâine pe la 7, nu știu. Vedem. Codul este 2000, băieți. Bă, Nicolas. noi mergem pe cameră la hai. Care-i Da, codul? hai. Care-i codul? 2000 e codul. Dă-mi invite, Hai Nicolas. la noi pe Bă, e 2000 sau cod 2000? Din ce zonă ne batem? Dă-mi tu invite, Nicolas. Ne batem la început. Ne batem la început. Bine, hai pe cameră. Hai că am avut și Puneți-vă pe mut. Băgați și codul. Nu da start. Așteptați un Laur, pic. băgați și Hai că codul. aștept. Da, mă. Bine ai venit pe la- Da, mă, Nicolas. Baterie, te Laur, aștept. să vorbiți mai aproape de Bă, Lazi, la tine rămâi pe tu aici pe Discord și le zici tu când se dea start. Intră și eu pe ce intru? Intră pe... Intră cu mine în party. Mario, ești? Intră repede, fii atent. Mario, îți dau pe privat și intri la custom, la public acolo. Ăsta e serverul, intră pe privat acolo. Și la custom public. Pe server, pe Da, mă, da. Nu mergem pe 2 cu 2 să ne înțelegem. Păi da, Nu, dar intră să pe văd 2-1 cum e pe cu Destiny. codul ăsta. Intră 2-1. Au zis că e 2000. Bă, Da, ziseseră că e cod 2000 și acum că e Așteaptă 2000. puțin să-mi intre și mie, să-mi intre E și mie. 2000 2000, codul da. meu. Bă, l-ai schimbat, Tigruțule? E 2000. Ah, ok, bravo. Hai pe Îți zic 2 eu că Laur, ne hai să intră. vorbim pe joc. pe 2 pe primul. Ai dat? Îți zic eu că intră baterie, stai. Mario, intră rapid la mine în party, mă. Dacă sper să Acum nu se intru, stai ducă 2 start secunde, match-ul nu da ăsta. start. Hai repede. Rebelion. Salut, Stai să-mi care cunoști un codul? pic sau Codul este 2000. Leviu, calcium. Stai 2 secunde că acum mi-a intrat. Trebuie să intre în Gata, party. băieți, aștept. Ho, mai stăm 2-3 minute ca De să ready. E bun. Hai, dați. Let's go. Stai, așteptăm. Acum intru în Fortnite. Bă, Gabi, Da. doar la Hai să turnee vedem nu e acum voie are cu 4 pe doi, 3. Zuko. Oricum, eu mă băgai 16 pe 9, gata, nu mai. Eu mai joc doar azi, pe 4 pe 3 și Am după... cam 1079 pe 1080. Lasă așa că e bun. O, mă, lasă așa, vorbim așa. Când dai drumul. 2 secunde să vină și cu echipierul meu. Să vină și Stai să vină și a meu. Bă, Gabi, Bă, unde mergi? La Zea? te crezi cam prost? Lasă că povestim. Paletă? Pune pe div. Nu mai pot. Băgai 30 de minute cardio, bandă doar mă rup să-i. Vorbește în joc și ne pune de pe defend. N-am cum să joc, vorbesc în joc. Fac eu niște camere de 2 aici pe Că n-am Discord, microfon pe stați PC. Dă-mi invite, Gabi. Care ești? Stai. Bă, că sunt în cuie? 96? Da. Nu pot să-ți dau invite, mă. Că sunt... Hai cu startul! Dai două film, Mario, că sunt deja cu ăsta start match și n-am cum să-ți dau. Următor Gata. match. Gata, dă-i La ready. Zea, la Zea. Da, las că ne mutăm mai jos imediat. Unde dai invite, Gabi, sau? Nu pot să-ți dau, mă, dai două fil și tu și bagă codul 2000. A, să-mi bag pula. Nu pot, că după se duce Ce ăsta cod? cu start match, 2000. Păi și dacă intru eu la tine în party? Păi poți, ia vezi. Păi eu îți dau... Păi dă-mi tu invite. Păi nu pot, mă, că nu mi-arată. Păi dai pe public. E oprește ăla, mă. Sper, deci atâta e dacă mi oprește ăla, mă. Nu pot Gata, să-l mă. dau. Dai două fila aia. Las că joc după, mă, mai bine. Bine, hai. Că nici măcar nu Da, mă start? schimbai, nu. Stai. 2000 parcă e. Da, lumea pe mult. Dacă pic cu cineva ca lumea joc, dacă nu, direct live. 2000, da? Gata, start? Zi, mă, când ne batem? Din prima zonă, direct. Da, din prima zonă? De început. Adică? Ah, da, ok. Am zis.
Ești normal. Gabi, îți fac un cadou, mă. Ești normal. Gabi, îți place skin-ul ăla? Care? De castravete. Hai că Am castravete, are, că da. e E de plan, cactus, îmi place? Da. L-ai vrea așa ca cadou? Ai și Nu cadou. știu. cadou? Salut, Trezedi. Ca și Lazia? cadou, taci în pula, că am zis. Da, da, stai 2 secunde, Nicolas. Hai să dea start și ne mutăm mai jos. Bă, prostule, dar oricum nu afectează pe mine, că tot nu resetează la prostul școlii, tot 2000 o să fie. O să fie, mă, dar ia să pleri, că mai erau pe aici vreo 20 în confa asta. Dați go. Nu să-și pula Gata? de gay. Dăm start? Da, și voi start. Păi dăm? Dă-i Da, dai start. start. Am dat start, deci. Bravo, hai, pe privat. Gabi, după jucăm 2, da? Lazia sus. Da, da. Hai pe Asta e privat și prima noi. fraier. Bă, Hai, Coran. hai. Până atunci mă apuc eu să fac camere cu de-alea. Toată lumea pe ori se dă pe mut, ori pe Difan. Hai. Băieți, gata. Bun. Așa elegant cât de cât. Mario! Avem 2000 IQ, Gabi, pe care Băi, împreună. amândoi, cum să picăm amândoi? Hai pe 2000 privat, IQ, hai pe deci privat. Hai pe privat. Bă, 2000 IQ, mă. Bă, ești prost. Gigi. Gigi. Bă, GG, cât noroc by să the avem. way. Dacă pici cu unul bun, te Goală. joci. Dacă M-aș pici aș cu bine să mă slabi, schimb că sunt pula goală. du-te repede, schimbă-te. 6 persoane pe la, bă, puțin, mă. Ia auzi, mare. Mama, pijamana mea unde e? E, nu mă mai schimb, stau așa. Hai, sari. Pula goală. Sari, unde sărim? Mergem Pleasant. Mi-am după. Mamă, am un chef de... Mamă, făcut cardio azi, 2 ore jumate și acum am comandat pizza. Făcut Eu degeaba. am pizza la mea. De care ți-ai tot prosciutto? Nu, mi-au Barton. Da, am mâncat și eu partea mea. E bună, e genial. Mama, dacă n-avem ketchup, eu nu mai mănânc pizza. Atâta, trebuie să n-am ketchup, gata. Eu fără ketchup nu mănânc pizza. Nu pot. Gabi, deci am avut meci cu 19 kg-uri în turneu și am dat de 2 ori în scop. Am făcut și win. Bă, dar nu pot bă, cu 16, pentru că nu n-ai cum. Se vede caracterul de o jumate, așa e? Sau chiar mai sus? Nu, păi eu n-am rezoluția. N-ai eu? N-ai 16 pe 9. Aveți un nou meta? Bă, fiind aici. Deci uite-te aici, cum am învățat să editez. Te uiți? Lasă puțin. Mă lași? Da, mă, știu. Un nou meta. Păi știu nou meta, mă. Tu n-ai nou meta băgat? Ce meta? Ia uite, ia stai, uite ăsta. Ce meta, mă? Ce e la meta? Eu nu mă știu bine cu meta. Păi gen dai scroll în sus la mouse. Din setări trebuie să faci din A, setări. la Cosma, am văzut și eu, am văzut și eu chestia, dar nu. Am încercat, dar nu mă obișnuiesc. Nu pot să mă obișnuiesc. Eu m-am obișnuit deja. Trebuie să cine după mine și eu nici n-am armă. Nu te era să mă simt. Avem pistol. cere aici. Eu am pistol sau aer. Am și am doar una rebra. Bă, și ieri am avut 30 de persoane pe live. Am văzut, da. Am 2000 IQ feint aici. Hai că vin și eu. Hai, am 2000 IQ dacă nu știu. A, bă, nu știu așa să măcar unde mergi. La mine, la mine. Era acum sus. N-am nici materiale. Uitați. La bine am materiale. Stai că vine. Yellow. Bravo. E very alb. E very alb. Knock. Bravo. 2G. Lasă și mie ăla. Ăsta-l dăm. Auzi că trag ăștia-l dăm. Uite acolo? Ui, bă, vezi că eu n-am materiale ca să plec. De unde acolo? Bă, da. O, tu te bați cu el, mă. E alb, alb, alb. Păi sunt mulți aici, mă. Stai să mă obișnuiesc și eu să joc el. Bă, da, tu-mi fura și ăla și
și shotgun-ul? Eu nu shotgun. Ai just to be în cap. Deci tigruțul. Ia mergi, ai mergi aici. Da. Se uită pe tine? E de Doraliv. Zic că e tan frumos de Doraliv, bă, știi. O, hai că nici nu... Te bați? Nici nu pliere așa, da. Vin acum, vin Ce acum. faci asta? Eu n-am materiale. Materiale! Nici eu n-am. Să nu-ți dea finish. Da, da. Ia, dansează, dansează, dansează! Mai baci, dai! Himno! Mă, ce jegos! Se ce se laudă căcatul ăsta acum. mor tu! Da. Se ce se laudă Păi eu n-am căcatul. pus să-l bag, că n-am materiale. Nici eu n-am pus să-i. Are shotgun și eu n-am. N-am cum să-l bat, crede-mă. Și are și armură. Tu te mă pe el, n-ai tu pe... Dacă te faci, vedeți ce ne face. Te duc că deja am dat 2 mesaje. Păi n-am mă cu ce armă să joc, n-ai cu ce aici. Cu SMG-ul poți să-l bați. Cu SMG-ul, mă, dar el cu pampul. Bă, dacă îți dăm, dacă te ratează, l-ai bătut. Am dat și un pump. Nu știu că e acolo. De unde? Asta cred că știi că ești tu și plecă. Și plecă. Ce om, băi. Așa de om. Uite-l, mă. Hai spart asta. Ce? Nu cred. 200 în cap. Să vezi ce se dă mare acum. Știu. Eu de-aia nu sunt părât. Ce slab. Salut, Claudius. Salut, mare, uite. Acum, uite, stai Eu așa. sunt antrenat. Uite ce se dă mare, mă. E pișat oricum, e slab. Ce mai slab jucători din ăla? E slab, dar are pump la mine. Dacă n-avea pump-ul ăla, nu mă omora. Eu n-aveam materiale, pe mine mă spasă cu materiale. Și pe mea cu SMG-ul, ca atâta știe. Uite, are 14 cu aia. O, ce parează e, mă jur. Cât bulan să aibă. Să ai... fie asta Bă, fix dar aici. fix în Pleasant. Las că îl omoare zona până își dă check-jack-ul. Îl omoară zona! Moare de zonă, prostul, până își dă check-jack-ul. Ce mi-ar place! Este că moare de zonă. Se bagă aici în casă și își dă check-jack-ul. Te rog eu, fă asta. Nu e chiar, nici chiar atât de prostul că noi. Ba da. Mai știi Dar vezi că neva. prostul nu știe că poate să-și dea ceacul când merge. Orele, spune asta, spune. Parcă vezi că e pe Bă, la prepelea. Bă! Ce? Ce să-și mă? Chircuș, ce ai zis? Că n-am auzit. Bă! Doar mi arătă că joc full link? Poate și altul. Mi s-a auzit. Nu te pui 16 pe 9, mă pun după. Gata. Băi, nașparul spune că nu poți să reziști 16 pe 9. Cine ești? Bă, salut. Sunt. Îmi zice cineva Cherva, probabil o fată. Salut, ești după live, putem vorbi. Nu stai că se merge acum, se joacă Visual Studio Code, am înțeles. Bă, Mario, zis răbăiți în ceas să nu mai joc. Gata, frate, scuze mea. Nu mai două joci? Nu o să-și cancelă și scot. Dar să ne strângem mai mulți, băi, dați acum share. Să ne strângem mai mulți. Faci și noi. Ai, coai, merge și ne pizza aia sau sala? Uite la mamă, ce noroc care e jigosul ăsta. Bă, deci câtă, mamă, zice ce să laudă acum, Gabi. Eu n-ai tare bau, Claudia. Bă, să vezi ce să laudă asta acum. Pe mine mă omor că a avut shotgun și eu fizi. Îl omor la... Deci, îl omor mâine, bătaie, dacă zice ceva mâine în școală. Hai, ne băt tu.
Pe amândoi. Ia auzi, frate. Alo? Alo? Da. Ok. Da, mulțumesc. Îți spun să-și locația asta, zic Hai la pizza! Hai că știu ăștia bă, blocul. dar nu te acesta deloc mor. Băi, să-ți facem acolo și ne multe persoane, cred. 30-40, dacă se poate. Uite-l pe ăsta, mă. Nu uitați acolo să dați un like, să puneți codul pe shop.ns/rebellion. Suntem 12 persoane pe live, băieți. Dacă vreți să jucați la următorul custom game, trebuie să dați acolo un like, să vă uitați pe live. Și ne auzim în următorul match. Fiți atenți, vreți să fac video despre o nouă meta, gen chestia aia cu editul foarte rapid? Sau deja știți majoritatea dintre voi? Asumere mă rău de rol. Ok. Bine de știut. Mă, n-am chef să spectatez pe ăsta. Bă, știm, ok. Da. Ce mă bagi după solo sau scot? O să bag solo. Trebuie să fie mai multe persoane, vedeți. Himnul ăsta a fost cu mine în timp, Brusal, bro, mai știi cine sunt? Nu mă amintesc așa bine de tine, doar de seara. Bă, auzi cineva de echipa Zul? A, bă, eu eram... ok, am înțeles, te știu. Trebuie că-ți beau așa, 200. Eu vreau să mă și o de pe joc. E bea nouă, Zana mai. Bă, băieți, Zul așa e cunoscută ca și echipă, că primi un mesaj aici. Salut, Xarte. Hai să mergem toți în 3 de la solo, că nu mai știu eu Zul. Și cum e echipa Zul? Căci că vrea să mă bage la academie, dar e de rahat la academia. Care mă bag la principal la merg în echipă. Dar să văd cum fac cu ăla, cu echipa ăla. Că vreau să mă duc și la Destiny, că parcă mai mișto la Destiny, cred așa. Am stat la OBS, la Sound Settings. Ah, da, mersi mult, chiar apreciez. Cât de cât. Și sunt player bun pe acolo, e cineva popular sau dacă nu m-am dus în Destiny, clar. Dar asta la discuție. Dacă vrei vii la noi te bag eu în main, ți-am zis de mult. Bă, nu știu ce să zic, să vin la voi până în vacanța de vară. Dar nu o să fiu activ, crede-mă, Xarte. Nu o să fiu activ în timpul săptămânii. Acum ce am fost activ, că n-am. A fost mai ușor ca și săptămâna. Dar cam greu așa, să pice săptămâna ușoară. Și eu vreau Destiny. Eu zic să te duci în Destiny, bă, dai mod de Damian for the win, că e activ la tine mereu, că îi place
și ține cu jos și să își treabă alți literal. Să vedem cine e doamne for the win. Să scrie și în comentarii pe chat, să văd dacă l-am văzut vreodată pe chat. Că dacă e nou, nu pot să-i dau așa direct. S-ar te mai ține de loading dead. N-avem. Aoleu, câștigă ăsta. Petroți, sarte, știi cine a da frate, ai investit la noi, nu, trec mai bine, nu ziceai din bet, eu da, intro, urmărea la cu schimb de pește, date știu intro și cum mă vedeați, veneați și mă umbrați. Vedem și chat-ul aici, că îl văd mai bine, și văd și jocul, sau se aude și jocul. Wolf, din păcate, dăm aici muzica, ok, o să dau acum, poate auzi încet la muzica asta, se aude mult tare. Bă, frate, Ionan ce face? Am să dau microfonul mai așa. Am să dau melodia cam așa. O să mă aud și eu, o să te aud și jocul bine. Perfect? Mai bine așa? Se pun Winston pe custom? What? Poate se pun win-urile pe custom? Da, se pun win-urile. Nu se pun. Nu se pun. Se pun doar, na. De fapt nu se pun deloc. Nu se pun. Nu știu dacă kill-urile se pun așa. Dar nu cred că nici la. Oricum nu prea sunt luate în considerare așa mult. Dacă am număr de 45 de diferență. Rebe vrei bătaie? Nu neapărat. Cine e activ pe live-ul ăsta, aproape tot live-ul, și scrie mereu în chat, o să primească moderator. Nici kill-urile nu se pun. E bine o camperă, să știi. Câte persoane au fost în meciul ăsta? Parcă 21, da. Cu 15 de pe live, hai că facem 31. Ok, stau. Coral? A murit Himno? Lol. Dă-i Eric, ia să ne uităm pe Eric. Mi-am amintit ce am numele Coral. Ești nebun. Păi ești prost. Ra. Mai ești, bă? Da. Hai înapoi pe confă la ea, că deja se termină meciul cum ar veni. Mă, lasă aici. Mă, câte. Mă, 2v1, cred că ar fi culmea să nu bateți. Deci când la custom la 2, nu o să dau 2 fill sau o să joc cu Merio. Dacă e de 2, dacă e de solo. Eu în loc îi făceam aici, așa, nice, așa ziceam și așa. Da. Nu o să moară de trapă. Mă aruncam în partea cealaltă în locul ei. Și editam și dădeam mare cap. Acum depinde de fiecare lege. Da. Cine era a Cody like wow. GG Eric și Coral. Voi să nu uitați și voi acolo să dați un like, faceți mai multe like-uri. Nu uitați să puneți Ines Barjos iRebellion pe shop.
Ai de cap, ce-a fost bă cu ultimul? Cine era ultimul? Ăștia Ultimul care cel au mai câștigat. profesionist player. Eu. No, am. Jucăm la solo meciul ăsta sau la duo sau la squad? Bă, eu mai joc la astea doar dacă bagi două și ne batem din a treia zonă. Cătă, hai cu mine și cu Laur la squad. Da, bă, hai să ne batem la a treia zonă. Ne batem? Batem la a treia, Jucăm bă. la ending. Ce n-avea eram noi în dita în zonă. Hai solo, Păi ce pune zic solo. unii, solo, unii Solo, duo. exact, pune solo. Eu zic solo pentru că e mai bun pentru ending. Și apoi jucăm iar duo și squad. Ok, Ok, ok. hai. Vezi că e de solo. O solo, codul va fi 3000. Și codul e 3000. Ce solo? 3000. Stați, nu băga, nu da start. 3000? Da, codul 3000, ne batem din a treia zonă, deci avem niște reguli. Fără stream snipe ne batem din a treia zonă. Eu mă uit pe ăla. Ok. Ba nu, ce să te bați, decât numai dacă trage. Dar Rebelion cum te cheamă pe YouTube? E rebelion. Rebelion. Ești bun. Sus pula. Mario, te 10-0 îți dau. 10-0 îți dau la 1v1. Nu, jucăm solo cu Enzo. De gen când a început a treia zonă fix atunci ne-am Băi! spus. Bagă solo arena. N-aveam meciuri, aveam 50 Dacă HP bag și solo nu știu arena, nu o să ce putem vrei să să, nu o fac. să putem să spectatăm meciul. Ești bun, te văd în următoarele meciuri. Când te bat, deci de nu te bate mâine la școală. Filmez și le pun pe ăștia, la ăștia pe Discord, mă jur. Taci bă că ții și tu fata erori ca fata aia. Da, veni frate. Nu dai play? Ba da, mai așteptăm puțin. Gata de băgare sus codul? Da. Am băgat eu. Acum intru în Fortnite. Hai, mai aștept. Un minut. Hai baftă tuturor. Tuturor. Da, știu, dar dacă îți luai... mersi pentru abonare, Claudiu Opran. Da, știu, dar dacă îți luai stream snipe și îl băteai pe unul și venea altul, îți lua viața. Da, mă, da, totuși, fără spectate, așa n-am de unde să știu... Na, și nu mai apar persoanele pe live, știi? Și n-am de unde să știu când se termină meciul, deci... Încercăm și unul dacă vreți așa să luare, nu? Nu, dacă n-ai traxări. Rebelion, da, te rog, mai Hai să facem noi 20 de persoane pe live, că mai avem nevoie de 4. Rebelion să nu dai start, te rog. Gata, mă așteptăm. Eram și eu pe live, dar am ieșit de pe YouTube. Vezi, Gabi, că pe live te auzi foarte, foarte încet. Păi de ce? Te auzi încet. Da, să știi, te aud încet. Bă, deci din a treia zonă? Să-i bărmi tu pe voce și eu. Nu-i bun. Nu e bărmis. Să mor tu. Bă, dacă trage unul în mine, eu îl bat, nu uitați asta. Ba, adevărat, dă-i. Este... Care fi băiatul ăla Mă care dau nu puțin să aud cum au pe live. Nu mere codul. Codul e 3000. Codul e 3000. Vouă vă merge? Da. Da. Ia uși vezi că merge. Nu da, te rog, să mă aștept puțin. Da, cred că e full. Ce full? Păi n-are cum să fim ăsta. Acum intru, Da, acum start. intru. Hai, dai Imediat start gata. game. Nu e. Bă, nu da, mă, bă. Gata, da, ho, gata, ho. Hai, repede. Hai să Acum dau pe truia. Ia uite-l pe ăștia, acum intră în Fortnite. Bă, dar până acum ce fac război? Hai că n-am făcut Discord-ul ăla, grei. Care e codul? Codul este 3000. 3000. Battle Royale. Ci că hai că nu făcut Discord-ul până acum, de el făcut decât 4 camere de duo. Acum dau pe Battle Royale. Trebuie suge, poate mai zici asta odată și mai moderator. Cine a zis asta? You know? Battle Royale. De le doi meci. Stai mă puțin să intre mai multe persoane. Tu vrei să jucăm cu 4 persoane pe meci? Da, solo. Codul 3000. Asta e așa. 3... Gata toată lumea? Nu, acum asta am dat play. Loading content. Dai start. Acum să dai. Când e să bage codul să dai start. Gata, dai. O să dau așa pe să mă piși în gura lui Hitler. Wow. Bă, Mario. Pe sus. M-a băgat. Gabi, pe sus. Ce? Mi se ce prostule? Că da, mi-țări?
tu mie. Aha, te drept. Nu știu mie pula, o. Hai, Dăm pe mut? Da, toată lumea pe difan. Vă rog. Și că suntem 50, dar noi suntem 24. Da, hai, e bine și așa. Dacă mai ești, eu te bat. Dar nu am ce facem, mă, ca să mă mai tare. Endzone, da? Da. Zona La 3 a treia zonă ne bătem. Da. Când a început zona 3 ne-am bătut. Cine respectă regulile nu va mai fi băgat în custom. Ia stai așa că poate mi-au stream snipe. Ce să mă drept aici? Bun. Poate trage un terminat în mine. Dacă trage cineva în tine, ori îmi zici mie. Și dacă n-apucă să te omoare, să tragi în el. Dacă n-apucă să te omoare, să tragi în el. Dacă mori, e în ce înseamnă să mergi și tu? Te stream sniper-ul. Ia uite-l cum dansează. Salut. Bă, Xarte! De ce tragi în el? Din greșeală, mă joc, am multe de reguli, mă joc. Da, acum se omoară ăștia cu aia. De ce se omoară? Ce frate, vin cu mine în cap, vin lângă mine, dansezi și bă, îmi dai cu pampul în cap. Aferial, naiba. Clar, bă, eu vă zisei, mă, eu vă zisei. Era aici cu mine al Frosty. Hai. Nu-i bați, dacă îi bați nu mai joci deloc. Da, mă, păi nu vezi că ăștia trag. Eu stau să-mi strici ăștia. Stau să-mi strici ăștia meciul. Nu mai dați mă cu Steam. Dacă îl văd pe unul și trage, îl bat. Dacă trage unul după mine, eu îl omor. Păi, ce trici, vin să danseze cu mine și după dansează direct cu pampul în cap. Salmeri Marauder. Salut, mersi. Asta cu 20 player, serios? Da. Dacă căzi mă cu 4-5, ca la tine, ia fă-i tu custom, să vedem câți intră. Ei intră 20 măcar, sau măcar 5 acolo intră. Nu, măcar da, fac încă nu știu la subs. Normal că eu nu fac prin abonare și pe tine asta cam.
te cred. Aproape 900 între ele și 1300 în partea asta. Bă, dacă te-ai uitat la cât am muncit eu și cât muncești tu, crede-mă că e diferit. Eu crede-mă că merit triplu față de suporterii tăi. Te salut, Edith. Din promovare am făcut 200 subs. Și eu o promovare n-am primit vreodată sau vreun raid, deci te rog frumos. Am făcut doar prin muncă. Indiferent cât ai făcut din promovări, totuși ai făcut ceva. Eu pe mine cine m-a promovat? Unul cu 2 subs? E promovare gravă aia, mă. Nu știu ce e aia promovare, în viața mea n-am primit o promovare de la cineva cu persoane multe. Eu fac like-urile și toate alea pe munca mea, frate. Nu pe munca altora. Puteam să scunui după mă omoare, e clar. Mario nu mai spune, spui de ăla că înjură și înjuri tu. Frumos. Ia stai mă să-ți dau aici. Ce-ți faci tu? Șterge rapid mesajul ăla că atâta trebuie să-l ții. Hai că avem două. Serinio. O, mersi că o lași după aia din spate, să română. Să română, apreciez. Dacă e bună stare. E normal, e stare. Tu poți să vii că îți dau campfire. E custom? Da, e custom. De bani la Anonymous 276. N-am cum să-i dau bani dacă e cu Anonymous. Cine-ți bagă Anonymous e foarte prost. Eu atâta vă zic. Cine are Anonymous-ul activat e foarte prost. E în dreapta. Este mă că să vedem care are Anonymous. Deci să spun și eu copaci. Care vine aici să vină la campfire. Care are nevoie de viața. Să vin aici, că dau campfire. A câta zonă e asta? A câta zonă e asta, mă? Că nu numărai. A câta zonă e? Poți să-mi dai, poți să spui și mie? E a 3-a sau a 4-a? După ce se termină asta e a 3-a, nu? Nu aia care zboară, nu e aia care zboară. Bă, dar nu mai zbiera. A câta zonă e asta când se termină? După ce se termină asta, a câta e? A doua. După ce se termină e a 3-a. După ce se termină asta. Vrei să ne batem? Da, după ce se termină asta ne batem. Fiecare pe cont propriu, gata. A doua, ok, mersi. Eu nu prea cunosc zonele așa. Nu știu cine cunoașteți voi, dar eu nu fac de să plec dintre zone. Dacă vrei aici, Big, că găsi Big ție. Florin. Bă, dar nu prea materiale, mă, de fapt, hai cam. Unde e Mebila? Mi-o luat și tu, bă, băiatul. Mare fan, mare fan. Salut, egal, tac. Hai, eu tot pe aia. Hai să mergem. Da, bine că scrii tu absolutisme monarhice pe acolo. Mai amintește ceva numele ăla. Hai, ceau, salut.
Tac, mi-amintește de asta de ceva, dar nu mai știu cum. Am venit și am dat și un salut frumos. Așa-ți faci la toate levelurile. Mă mai faci o dată prost. Ce trage mă pe mine? Ce vrei, frate? Ia uite-l pe ăsta. Același timp. Salut, Sibe. Deci eu de nu-l omor pe băiatul ăsta. A început azi de 3 zonă, gata. Hai ce rămân. Hai de zonă mai repede, hai ca să-l omor pe ăsta. Cum e stream sniper-ul ălălalt? Bă, frate, la voi cu... Sper că comunitate de copii care se pune în... sunt cam reduși pentru cred că ceva o să rămână. Am mai spus bate. Ăla ești mă răsătat. Aoleo. Mario, de câte ori să-ți mai zic că o singură șansă mai ai dacă mai înjuri pe cineva pe chat, pe cuvântul meu de onoare de nu scot moderatorul ăla și poate îți dau și bani dacă mai faci de-ăștia. Ce naiba te apucă și pe tine așa din senin? Absolut nimic. Nu știu, în fine. Ce poți să ai la asta? Este un cuvânt ce acolo. Ce e fain la voi aici. Luna, brada. Bă, dar pot să-l... Nu, frate, te pot omorâ oricând, nu știu de ce. Am ieșit din joc. Gridfall. Coaie. Uite cum mor, mă. Uite cum mor, mă! Băi, eu nu mă mai joc la nicio zonă, că-mi bag ceva în ei.
la Gridfall, poate. Fără Gridfall nu puteți face kill-uri, adevărat vă zic. Hai prăbit de să apă. Cine respecte pe Anonymous 261? Eu. Și eu. Nu, poți cam numai squad-uri, numai fără... Bă, deci ăsta e... Dar ăsta, dacă nu-și scoate anonimul... Bă, până... 4x3 la arena se mai poate juca, nu se mai poate juca cu 4x3 pentru că dacă cineva ajunge într-o finală, de exemplu, cu 4x3, dacă ești pe un munte și ai high ground-ul, poți să-l vezi mult mai ușor pe ăla de jos, de low ground, cu gen, dai doar imaginea cu stânga, știi? Dacă l-ai sub munte, știi? Dar cu 1920 pe 1080 cu 16 panele, nu mai vezi chiar așa. Gen, nu-l vezi deloc dacă te uiți de pe munte. Pe 4x3 vezi naiba mai în față așa, mai în spate să zic. Iar pe 16 pe 9 vezi foarte în față. Vezi doar caracterul aproape. Man, poți să dai pe chat link-ul de la Discord pe link-ul din descriere nu merge. Iată. Ăsta e linkul de la serverul meu de Discord. Iar acesta este linkul unde vorbim noi, gen Customs Public. Primele două de la serverul meu de Discord, iar celelalte două de la serverul unde vorbim noi. Mamă, ce este așa? Laur? Bă, nu vă mai jucați până la casă, mă. Ba da. Bă, bă, rebelion, fă de două, te rog. Păi ce ăsta... Bine, hai că fac de două. Hai, facem de squad. Nu, de două și de squad. Păi mai fă până de două, ce? Gata, hai, ieși cu mine, cu Laur și cu fratito. Păi n-au să face de două. De ce facem? De două. Ai, uite-te la ăsta, Bă, David, jucăm noi doi. Shield, coaie. Nu să bag două filme. Nu știu, dacă vrea Laur. Laur, vrei la două? Bine. Ok. De fapt, jocul mare. Dar n-avem cum naiba să jucăm cu, că suntem vreo 20 de player naiba. Și iar n-am activitate pe ăla. Salut. Face de duo? Da. Da, și iar apoi de squad. Let's play with him, nu? Eu cu cine n-ai joc la două? Cu Vlad. Bă, mă, că joci cu mine la două, că văd că nu știu ce a făcut Laur. Bă, Wolf. Jocul... Da, bă. Ai fost în bet? Cu cine? Joci cu mine? Ai fost în bet? Hai că joc cu tine dacă nu vine Laura, Ali. Poți să fiu? Ai fost în bet? Da, am fost în bet. Băieții, dar Custom-ul nu s-a terminat încă. Da, așa puțin. Ești la că m-a spamat muie pe server? Ce ai zis? Ești la că m-a spamat muie pe server la Destiny? Da, am spamat, de ce? De ce spamezi? De mera. Și dacă eu fac bani acum? Așa au zis și aia, că voi copiați. Tu, dacă ești un copil prost și aia să te arunci în Dunăre, te arunci în Dunăre? Semănăm. E sigur? Bine, frate, hai că ne mai auzim dacă e, da? Cât vei, 7 zile sau 24 de ore? No, da, 7 zile să liniștească. Asta, tare de... Să mai fac customuri. Da. Da. Mamă, Zuko, uite pe Zuko. Go! Da. Încă nu s-a terminat Custom-ul încă. Uite-te la asta, bă, stă cu... Asta în pom. Cu Bila? Cine n-are teammate? Eu. Care eu? Trudari. Eu l-am pe Ali dacă nu vine Laur. Am eu nevoie de un teammate, cine este? Nu știu, eu îmi dau pe random cine pic. La duofil.
Care-i codul? Nu știu. Se schimbă la fiecare meci. Se face două acum? Da. Încă nu s-a terminat oricum meciul. Bă, tu te joci cu Mario 3. Mersi mult de abonare. Bă, Rebelion. Da. Rebelion. De ce nu faci custom de trios? Zic eu, nu e ok. Fac de 2, de trio și de squad. Ce zici? Mai bine. Bă, a zice să faci de trios acum, că de 2 mai făcuși. Cu cine mă joc? Cu mine Rebelion. și mai luăm. Mamă, dimineața erau 7 oameni și acum sunt vreo 40. E 40. Pe normal că veniră și aia de dimineață. Player, mă refer. Suntem 20. Pe 2G, Eric ăsta să moare, nu-l omoară nimeni și are 25 vieți. E bro, intră, dă-i live match aici la mine în party cu Vlad, hai. Bă, Mario. Bă. Mă dezabonez de ce, Wolf? Bă, vezi, te auzi foarte încet. Zi acum, că te duci la max. Deci joacă bine Eric ăsta. Mă, îl bate zona aia. Bate zona. Mă era la crime de ban. Frate, eu zic de acum, nu mă băga pe mine întrebările lor. Pe voastre, de fapt. Eu nu fac parte din... Deci nu fac parte din... Îți dau dislike, nu mă interesează. E cum să ce mă doresc să fac. Gabi, faci de trios, da? Nu știu, bă. Rebelion, mai ai loc în partid? Cred că da, dacă joc cu Mario. Că n-am cu cine să joc la trios. Eu îmi dau 2 field, poate pic cu cineva. Adică normal că pic. E la care i-a dat bani. Nu piși, frate. Cum dai 2 field dacă e turneu de trio? Trio, pardon. Că era deja banat. Păi știți cumva care... Cum pot să fac să dispară, gen, în partea stângă? Nu, câștigă Eric. Pe Discord. Eric e mort, frate, nu, my god. Bă, măcar încearcă. Eric, ăsta e one shot, frate. Dacă ar trage și Benny ăsta în el, ce frumos ar fi viața. Care știe cum pot să scot chestia de mi-arată cu cineva? Câștigă Eric, bă. Păi nu, câștigă Eric, mă. Câștigă Benny. Ăsta e din cât de, mă? Hai că e. 4 viață, coaie. E pe lângă cât de. Dă-i că l-ai rupt să întreabă. A bătut ultimul slab. Da, bă, văzui. Dacă mai aveai și toți reviață. Hai, meciul ăsta de trio. Bă, 4 HP l-am lăsat. Vezi, mă, caută-ți duo, bă. Rebelion, cum te cheamă pe Fortnite? Bă, de un cozy fire n-am avut. Eric, nu mai fi lăsat și pe mine să-mi dau big acolo. Unde? Eram toxic trooperul ăla. Toxic trooper. Vom face de trio. Ce-am cu aia să-mi... Va fi... Salut. Dă invite, bă, Xarte. Acum. 3100. Rebelion, ți-am dat invite. Dă-i lui Vlad. 5.000 pune codul. 3100, cred, nu? Stai, nu, punem 8888. Ăsta era pe trut, coaie. 8000 cât? 888. Cât? Ce cod? 8. Ce cod? Ce cod? 8888. 4 de 8. Ți-am dat cele de păi hai Mario, prietenie că pe până Fortnite. acum aștept. Nu primi, mă cheamă Trios Irebelion Phil, YouTube. Trios Phil, băieți. Cum? Irebelion YouTube. Ah, ok. Ți-am spus dacă primești. Cum e codul? Trebuie să meargă. 8888 cu 4 de 8. Ai primit ceva? Da, acum. Hai repede, Mario. Phil, da? Păi stați așa că nu merge codul deocamdată. 2 secunde, că nu dă eu play. Pune film. Unde e Mario? Rebelion, hai la mine în party. E să mănânce pizza. Acum asta. Hai default, toți, hai default. Nu vreau default, bă, că mi-a dat pe negres asta. Deci 4 de 8, da? 1, 2, 3, 4. Ok, accept, ready.
2 secunde, imediat vă merge, gata. Mario, dai și tu, bă. Și bă, ready. Mario. Eu am dat fil singur. Vă codul, băi. Nu merge. E 8888. Băi, Stați așa să dea fil? Mario Vreau ready. fil. Da, Scoateți-vă hai Mario, dai codul. ready. Vlad, scoateți codul. Mario, dai ready. Ieșiți din lobby, scoateți-vă codul. Hai, ieșiți odată din lobby. Nu, că-l băgăm și noi. Tu ești prost, nu trebuie. Mario, dai ready! E pe defin. Hipno, scoate codul, mai scoate acum jocul cu Vlad. N-auzi mă că mergi, e surd. Băi, ești în party, scoate codul, mai scoate. Să-mi bag piciorul. de la joc? Haide, Mario, 5 secunde îți mai dau, 5. Mario! Nu mergeți Pe două defin, gemuri. degeaba țipi. Aoleu, odată. Nu da star, nu da star, bă. Bă, Pedi. Da. Gata, acum puteți băga codul. Trio film. Așa, gata, m-am băgat. Nu da asta. M-a băgat la altcineva cu aia, deci eu am intrat Nu pe merge. start, m-a băgat la altcineva. Ce vrei să Merge auzim. codul. Din prima zonă sau? Zi care codul? 8888 vă merge acum. Nu merge să intru cu Ia de acolo. Încă o dată. Scrie undeva codul Rebelion. 8888, îl mai băgai odată pe la mine pe YouTube. Cu aia nu Da, merge nu să merge. intru. Tu ești prost sau ești prost? Sunt deștept. Dar nu tu, mă. Ba merge codul. Dacă nu merge. Bă, Rebelion, jucăm, vorbim pe chat-ul de pe joc? Ba, merge acum. Din ce zonă ne batem? Din prima sau a doua? Hai, nu da star. Bă, ce tot spun codul ăla cu 12 Din start. Nu, cu aia, jucați voi, că nu, stai puțin, mai încercat. Mai dă-mi acum. Nu mai dau, bă, am dat. Bă, Rebe, unde vorbim? Vorbim pe 4 de două. 8. Deci ne batem din prima zonă, toată lumea tilite sau? De câta zonă? Nu știu când ne batem a treia. Da star. Nu de la Dai, cu aia nu mai cu prima și a doua ne batem de când ne vedem și gata. Nu, fiecare e clar, pe pe rămânem, toată mapa. rămânem 2 playeri în prima zonă așa. Pe toată mapa. Dă-i ready ăsta care-i cu noi. Bă, din ce zonă ne batem sau? Din prima! Nu toți tilte, fiecare unde vrea, dacă ne vedem ne omorâm. Da, Dacă are hai, de Rebelion, mai sunarea pe puțin. 2-1. Hai pe 2-1. Deci tilte tot sau ce zici că nu înțeles? Unde vrei. Mario, scoate smutul. Bă, dar greu te înțelegi, bă, cu ei. Greu. Ia stai, mă, mai duc pe la ei, mai stai toace. Gata, mă, băgară-ți codul. Bă, fă da așa de trio. Da, mă, da, ready. Băgară-ți codul. Da. Bine. Dăm start în 3, 2, 1, start. Meriu. Ce tot faci atât? Doar ca să intre persoanele, mă. Deci din prima, hai că acum intru. Mr. Pam, până intri tu, trece timpul la tine. Câți ai pe live? 15. Respect, salut tu. Stai să scun eu. Duceți-vă toți tilte, nu toată lumea tilte, fiecare unde vrea. Ți-am dat subscribe. 25, nice. 25 de oameni, hai mă, că e bine. Apar la tine pe ecran dacă am dat subscribe. Mersi de abonare, Pedi. Cu plăcere. N-ai pentru ce, frate. Hai, unde merg? Da, vorbeam și eu cu tata, că n-am mai vorbit de mult în pune. Băgăm asta. Mă dau pe mor, revin.
Mi-am mai țin puțin asta și imediat îl dau. Rupi. Gata, poți să scot ăsta de stream snipe? Da. Hai că scot ăsta de stream snipe. Rămânem așa, nu? Rămânem squad-ul ăsta. Da. Băgați seara de stream, dar nu vă băteați în prima zonă. Am înțeles. Păi nu, dar după veneau și în low. Oricum, bă, am zis să intru și eu la ăsta, cum îl cheamă? La Insanity pe casă. Aha. Am jucat dacă e. Deci îi spunea omul meu, cred că vrea vreo, nu știu cât, intrau, bă, deci nici n-a apucat să bagi codul, să dai ready și deja era 100. Bă, Mario, ia uite ce mai sunt. Mamă, viața mea. Și minigun acolo. Eu nu. Avem 3 rișturi, bine. Bă, hai că iau eu minigunul. Perfect, mamă, tu ce combo facem? Mamă, rupere pe final acolo când sunt mulți. Bă, dar ce căcat aia cu 4 pe 3, n-am înțeles, ce oare. Bă, fii atent, de exemplu, dacă ești pe munte, poți să vezi până jos. Am înțeles, da. Eu, de exemplu... Da, nu mă joc la cap, aia e. Îți spun sincer, eu sunt bucuros, știi de ce? Au făcut asta doar ca să nu mai fie tryharder pe joc. Bă, dar tu-ți dai seama că Mitsu e zeu. Știi că ți-am mai zis odată prin vară, sau nu prin vară. Ești simt acum că o să se facă ceva de genul și Mitsu o să fie zeu. Mai ții minte? Oricum, Mitsu acum e... Cine vrea sniper? Nu vreau. De care? Epic. Nu. Dacă găsești de la Heavy Sniper, genial. Bă, eu am 2 slurpuri, aici 2-3 miniuri, cine poate să stacheze. Și eu tot 2 slurpuri și un mini. Mam, hai că... Dă miniurile, Gabi, că o să mă fac. Băieți, aveți gloanțe de SMG, că joc cu minigun. Am 156. Am doar 80. Deci, na, dacă... Unde erau 3 miniuri? E un mini la mine. Jos, în față la garaj. Jos. M-a dat singur, pentru că ești pe fil. Pe Don Fersi. Gabi, mai e un mini? Da. Mini mai e un Gabi. Cât e full material aici? 500 sau 900? Eventul ăla nou trebuie să ai 300 de puncte, ca 225 parcă. Nu? Ca să te califici la eventul ăla nou, de la event. Eu oricum am 270, dar nu mă joc. 4 pe 3 mă pișoară. Nu mai... Bă, eu am așa un bulan că am jucat 16 pe 9, acum n-am niciun stres. Dar mi se pare că se vede totul prea în sus. Gen, tot. Da, dar eu sunt obișnuit că... Da, normal, da. Da, am fost număr în parte, de-aia. Gata cu tryhards, băieți? Nu mai, gata, nu mai există, am făcut asta bă, pentru tare. Mamă, eu sunt curios și de ce se ieșim un graj cu ăștia. Mr. Savage. Gândiți-vă la simplistul. Nitro să vezi și rage-uri să dea. Bă, băieți, gândiți-vă la simplistul, că omul meu joacă stretch, mai un pic se face toată camera. Este simplistul, îl văd eu că se duce pe 16 pe 9 și juca prea bine. Așa, îți dai seama că și el o prins, care și ei s-o schimbat pe 16 pe 9, dar la turneu nicio șansă. O, bă, dar nu mai vorbiți așa mult. Are albastru Mario aici. Pe selecție. Au, viața mea. Câte gloanțe ai de re? 170. Am 80, deci nu. Bă, aveți gloanțe de... Brief stretch, drept. De... cum n-ai să spune, SMG? Da, 150. 100. Că trebuie la minigun. 30 amândoi. Bine, mi-ai dat și leu că mai fac material. Băi, nașpa rău chestia că nu-ți mai dă heal când omori pe cineva. Da. Și ce mai ești nașpa chestie, nu jur. Da. Gândiți-vă la... Bă, mă băgam... Deci era prea șmecher chestia asta. Acum asta ne-a să faci toate... Pump albastru, cine vrea? Eu. Care ajunge primul. E altul. Eu ajung. Psych. Unde e? Unde-i pump-ul?
Pusese pe aici, dar eu zic că pe acolo e. Unde-i pampul, Pedi? A pus semn. Acolo? Sus? Era acolo. Unde-i mă pampul? Nici moartea să mai duce adică. Să moară Janeta dacă eu vă pamp. Mini-uri aici le iau eu. Eu am 6 Salut, deja. Jerix. Păi jucat, da. Revert. Unde-i pampul albastru? Du-te! Ha, te-am luat! Îți dau de dă, nu e nevoie să-mi dai de dă. Așteptăm să vină și zona următoare. Hai, iar mergem Gabriel, direct ai pe venit știrea. așa. Păi da, bă, da, eu am să las un pistol pentru 3 pentru 6 minuri de la de cu care joc de Blana. Pistol? Nu, mă, de la Blana. Ce zici tu Blana, mă? Ia. De la de mă arunc în sus. Hai că la turneu ziceai că nu mai joci cu el, că ai ghinuit și cu Blana, nu? Da, îmi place. I like this. S-a băgat cu Week 6, mă? Da, dar eu n-am făcut un Se băgă, se băgă. Vizită Wood așa, vizită ce. Hai de la rifturi, să mergem spre zona. Am unde zona repere. Avem player pe aici. Voi haideți la rifturi. Sunt 3, eu iau 1. Nu știu ce acum, așteptăm să mergem toți. Păi haideți mai repede că voi stați să luptați. Eu sunt la tine, eu dar... Padi. Cum se zice? Pedi. Pedi, frate, scuze. Pet shop. Padi! Asta e pamut, mă. Hai să mergem amândoi cu unul. Hai aici. Poți ceva băieți aici, să bătură de fapt. Or fi aici? Dar nu mergem, mai bine nu mergem. Trag după mine, aici sunt. Mergem pe ei, mă? Sunt 2, suntem 3. Sunt 3, lasă-i. Bă, dar îmi prinde ăla la lasere. Bă, ești prost. Dă-i în zonă. Ți-am dat atât de ochi. Îmi prins ăla 200 laser. Salut, Hapa. Aici ție la piatră. Am 266. Am 200. Da, nu prea se joacă landing match-ul ăsta, nu știu de ce ne luăm așa de mult materiale. Da, da, într-un fight. Am foarte multe, am 900, 400, 300, 400 de fapt. O, dă și mie că eu am în total 800. Nu, 900 am în total. Bine. Ce vrei tu să fii? Acum am 1200. Ce PC ai? E în descriere, toate componentele sunt în descriere. Hai că slab așa. Procesorul ăla ce de capul lui. Ai noroc că merge Fortnite-ul doar pe procesor, că dacă mergea pe o placă... Placa e 1060. Da, și la fel, doar că ai procesorul mai bun. Oricum vreau să schimb și eu, mi-au i7 ultima generație. Și eu o să-mi fac update, o să-mi iau 2080 sau 2050 sau 2060 sau 1000. Hai că decât să-ți iei mai bine să iei la PC. A durat cu asta. Atunci mi-au 1080. Eu nu că tot știi ce-aș face. Mi-a strânge bani mulți, mai mulți, de fapt nu mulți. Avem player în fața trio. Păi sunt aia de dă drum are laser. Hai, player în spatele meu cu bolul. Vă veniți mă cu A! Păi dacă... Păi tu te duci și pe aia și noi. Haide, trage după ei că vin și eu. 151? Bravo. Hai că nici nu dau cu ăștia numai cu...
Mamă, eram de aici. Adevărat, băi. Uite-l pe ăsta aici. E himnul ăsta. Totul e laser. 152, e low. Mamă, ăla are o problemă cu areurile. Zileu, Ajutor, atâta cer. Morți. Bravo. Stai și eu ne spăsesc dracu, mă, stai. Dă-și mie, bă, ce bă totul, lasă mă jură. Medkit-ul ăla pot să-l dau eu? Da. Ia-ți-l. Hai, ia-ți arma asta. Materiale vrei? Nu, am 900. Un player sau vine? A, vine ăla. GG dracu. Avem un player cu... Bă, nu știu spre unul. E alb? E foarte alb. Da. Păi mă rup, să gata. Campfire ai? 2 secunde, stai să mă uit. Sparsă. Bă, se bate! Hai că mă duc el pe să ajut acolo, gen. Da, bro, tu vezi cât HP ai? Nu vrei să te acolo. Da, unde mori? Că nu știu, nu văzui. Nu văzui nicio clip aici. Bă, ăștia sunt fix la noi aici. Cred că sunt sus. Este un boscheț. Uite-l! Ăștia de sus nu mă văd în boscheț, nu? Stai că poate-i dau sniper. Ești la mine? Da, îl văd, e sus. Hai că vin și eu sus. Hai că nici nu dă 200 băiatul meu. 300 în cap, da. E un hit de foame. Nu e a lui, mă, what? Ia, dă-l jos, dă-l jos, dă-l jos. Dă-l jos, că mă ocup eu de el, îl țin sus. Dă-l jos. Bravo. Mort. Mai era low HP, că văzut că era. Și mai chem fără acum. Bă, lol, eu eram pe mut, băgam eu și piciorul, eu spuneam acolo, vedeți că eu nu aș face. Eu zisei puțin că... Da, și eu îi păi și eu îi că-i pe mut, da, și să că... Nu știu nimic de fapt. Omul, ăla era 1 HP, că m-am bătut cu el. Bă, that's very low. Cum îl chema? Oh, shit! Da, laser ăla. Ăla Insanity. Crezi? Păi ce oată fac Insanity la... Mamă, taci mă! Uite, bă, asta joacă după control, clar asta. Stai așa, vin construcție, bro. Nu, mai m-am spart. Cu viața mea... Mai vine și ea lui din altă parte. Aveam 2 slurpuri. Uite-l, mă! Bă, mi-intră... Uite, 210 taci! Cum mi-intră prin 10 construcții? Un hit nu-i dăduși, adevărat? Cum mi-intră prin 10 construcții? Nu mai plânge, ho! Cum mi-intră prin 10 construcții? Gata, te bătu, aie! Dacă ești...
Ce înainte ori face, ai de... Gabi, dacă mă gata, nu mai urlați. Ești cât? 2 ai... Hai că nu-și contul la 3. Petros by the way. Vorbesc dacă ai spart construcția, Karma. Nu i-am spart construcția, Mare a spart construcția. Care-i codul? Atunci să se spargă. Facem de 2? Teamwork. Nu, facem tot de... Sau ia întreba dacă facem de 2. Nu, lasă bă pe trio, că n-am teammate eu. Hai la ea. Bă, facem de 2 sau de trio? Trio. Da, mă, nu sări așa. Băieți ăștia de pe live, de 2 sau de trio? Doar 2 sau trio aveți de ales. Petruț, filarea, naibii. Ce, mă? Cuie, prin 10 construcții mi intraci. Să zice ceva de trio, duo, trio, duo. Trio, auzi, trio zic beții. În care că 2 seră trio. Lasă bă, bagă trio, că n-am teammate. Bagă o duo. Duo, bă. Îți găsești, mă, tu, dacă nu joci 2 fili și gata. Îți găsești, frate. Hai că-mi găsesc. Ce cap ți-am dat Meriu acolo. Caută-ți pe Fortnite România. Zice, dar dacă Gabi nu e în stare să dea un hit, n-am ce să fac. Bă, mi intră prin 200 de construcții, Petrus, că nu mai suport. Te bătut, bravo, Petrus. Uite-te pe live, că nu mai pot. Aia e nepotul. Bagă bă de trio, bă, ești nebun. Băgăm de 2, mă, că toată lumea vrea de 2. Na, păi și ce? La 2 acum spargem. Contează ăștia care joacă, nu ce vrea. Păi și aia de pe cea vor. Și aia de pe cea joacă. Băgăm, codul va fi... Care joacă cu mine? Eu. Hai cu mine, cum te cheamă? Codul va fi... De 2, de 2. 2, 3, 4... Pune și mie apă! Codul 2, 3, 4, 5? Da. Bași tu, Gabi, da? Păi de ready, Mario. 2, 3, 4, 5. La 2 fir. 2, 3, 4, 5, 2 fir. De dacă îmi schimb netul ăsta, mamă, zeu sunt. Și eu am frame drop din cauza netului. Eu am router la 50 de lei, dracu. Și nu mi se încarcă nici texturile din căcatul ăsta. Și îmi iau acum la 5 milioane. Am vorbit cu tata. Păi dar nu contează routerul, man. Contează de la ce firmă e netul. Ba nu chiar. Ba cam contează și sunt 200 și... De la care e cea mai bună după voi? Bă, eu nu știu, că eu nu stau în România. Nu știu de Digi. în Alaska? Digi, Erdez. Austria. Bă, câți player sunt? Bine ai venit pe live. Sau, da, bine ai venit de fapt. Cum pot intra? Păi intri pe Fortnite, te bagi cu prieteni, intrați la 2 file aici. Taci, drag. Eu de-aia nu pot să mă joc, frate, bă, Petruț, mă joc cu ăsta și moare așa îmi face, nu pot să mă joc așa. Intrați la custom matchmaking de aici, 2, 3, 4, 5 scrie acolo, accept, ready și cam asta e tot. În 5 minute te culci. Coaie, dar nu mă culc în 5 minute, ce pula mea e coaie cu mine? Ordine, te rog. Da, cine era? Coaie, mă culc la 3-4 noapte și dimineața, ca să zic așa, că cine știe, poate ești tu de ăla cu noaptea și dimineața. Faci diferențe. Ce să fac? Tu ce faci? Păi dar Maria zice că în 5 minute intră, mă, nu că în 5 minute se culcă. Eu sunt 2 file. Ăsta e hyper, mă? Și eu sunt 2. Ce-mi place dansul ăsta, ești nebun? Oh, scuze, hyper. Bă, mamă, ce-mi place dansul ăsta? Care? Bombastic, pentru să hai fă-mi și mie cadou, te rog. Vreau și eu. Vreau și eu. Vreau și eu. Să moară Jacksona. N-ai V-Bucks, de-aia ți-ai luat skin-ul ăla de pe shop. Păi aveam 1000. Hai să vedem de la Discord. Hai, da, băi! Ce faci? Stai mă ready. Dă-i start. Bă, pe gata, mi-au dat să mă jur, îmi place. Bă, dar ce am bătut pe aia din echipa mea acolo. Ce easy am dat start. 2 secunde. Ăsta e... Mă, că dacă te găsesc acum de pe singur. Profesor. Bine, mă, hai. Iar pe ăsta vorbim. Prepuț, ai teammate. Da, eu mă joc pe... Vreau să fac cineva. Codul e 1, 2, 3, 4. Bă, hai cu mine, că nici eu n-am 2, 3, 4, 5 e codul. Nu mai stau acum. Cum faci ca să trebuie să ai 1000 plus abonați pe YouTube și să... Pe ce vorbiți? Pe al doilea server. Reclam, mă, tu gen cât suporte creator trebuie să ai ca să poți 200 plus. Stai și... Doamne, și ai 200 plus, mă? Iau să rebelion cum urcă în câteva zile. Da, rebelionul ți intră bă, rebelioane, vezi că nu mi-a intrat deloc, am făcut 114 sau 115 dolari și un ban nu mi-a intrat.
Tănase ți-a cumpărat ceva pe codul tău. Ia auzi. Păi și-ai primit ceva sau degeaba? Dă-i mă start. Că pus 177. Gata, băieți? Cel mai tare skin posibil. Da, ready? Bă, Prepusul, joci la fil? Da. Și eu joc la fil. Gata, uite acum pic cu Prepus, fii atent. Gata. Fii atent. Eu Pe ce vorbiți? Vorbim pe Discord-ul ăla, Custom România. Eu sper să pic cu frate, nu? Hai pe două, bă. Cu frate tu, what the fuck, e frate tu pe aici? Da. Am picat cu Atachi. Ce faci, mă? Eu am picat cu David, Cristian, dă-te că David la viață. Băi! Hai pe două, unu. Hai. Alo, David? Bă, dacă reușesc să-mi iau un cont fur acces acum, am vorbit cu un băiat. Îmi zice un băiat aici pe Discord, salut, știi cine sunt? Îmi dă Antonio Seller, îmi dă toate canalele lui de YouTube, cu 4000, cu 87.000 de abonați. E clar. Doamne, nici de conturi de forne. Hai în... hai aici, aoleu. Hai că eu nu o să ridic și așa. Aici, mergem aici. Dă link de la Custom România, l-am dat, e al doilea. E al doilea de la cele 4. Ei sunt ultimele două. Pentru că sunt diferite dacă zici. Codul este 2345, dar deja suntem un match maxim, Daniel Ro. Mi pare rău de voi. Bă, dar de ce suntem așa puțin? E poate în prima dată. Nu știu. Înainte fusă și 30, 35, nu știu. Nu mă joc aia din chestia aia, că ziceam că ne batem în a treia zonă și vă mură, să mură atunci. De-aia nu mai joc de atunci. Mulți. Și cu tăbui eu mor pe toți, gata, nu mai. Îl văzut și pe Cătă cât de mare este Dodo? Am bătut și el odată în viața lui. Da, nu mai Câta zonă ne batem din prima. Te-ai văzut, te-ai omorât. Togo. Că pică zona. Am o... Pampier aici, nu cred. Vin acum. Stai aici. Regulație de shotgun? Nu. Nu, Lizzy, nu. Asta aici nu e... Eu știu nimic, că e. Ce să fie? Campfire. Nu e. Tu mi-l pune pe ăsta. N-am pus niciodată în casa asta, ca să mă duc campfire. Lasă și mie un chest de sus, bă. Păi tu ești pe pe jos și de la sus să zici jos. Eu nu știu ce vorbești pe acolo, dar hai. Eu zic că ești pe ăla de jos să ți lași pe ăla de sus. Care pe ăla de jos? Că nu fuge jos deloc. Tu lași unul. Tu lași un chest, doar două pistoale. Un are și un... Și un are un SMG și un pistol de ăsta. Un tactical care nu am nici gloanțe, am doar poalele alea. Păi eu zis să-ți dau gloanțe, vină doar. Las că am 8. Păi îți dau eu încă 8. O, pump. A, bă, tot tactical verde, fac. Nu mai da. Nici plan pe tactical. Am aproape full lemn. Ia o, am 200. Dai și-o spui. Da, băi, unul stă și arme și altul stă și ia materiale. Da, frate, te cred. 5 ani stătuși, nu? Da. Bani pe legendar de buc.
Ai pump? Sau nu? Da, albastru. Ești forță? Mamă, mâine ultima zi de școală. Bă, dacă nici vineri nu ieși pe afară... Ești sequestrat, mă jur. Vin vineri pe acolo, dacă nici vineri nu ieși, chiar e sequestrat, mă jur. Ia uite-l pe ăsta. Vreau să mă ajut cu ceva. Cine? Și am trimis mail și mi-a respins și vreau să... ce ai scris tu? Cine? Cine? Băiatul ăsta de aici. Unul care zice că are 87.000 de abonați, 4.000 pe un canal principal pe care îl voi văzui. Dar nu văzui așa, 87.000 de abonați. O fi Antonio Pican, mai știi? Că are numele Antonio. Eu cred că îl știu pe Antonio de la 87.000 de abonați. Tu ești acolo, mă? Nu, nu, Bă, player, bă! Acum vin. What? Oh, are aimbot. Să-ți arăt ce... Vezi să-mi doare figuiul. Aha! Aimbot! Are aimbot. Da, îl văzui. Până când capul îmi trecut, bro. Mergea drept și gen... Îmi dădu... Uite cum trage după mine, bă! Care o să uita la mine și îmi dădu... morsă. Bă, ești prost? Cum să-i explic asta? Dacă nici ăsta nu se numește aimbot, înseamnă că... Ce oameni, cu... N-ai ceva de heal? Nu. Era un mestic acolo. Bă, frate, bă, să trec pe replay. Deci mergea drept, nu mă uitam la el. Haide, mine. Doamne, ce oameni. Hai să-mi dai drive. Păi, tu ești paletă. Hai că cu 2 HP sunt. Să vină ăia acum cu aimbot. Aolo, trebuie să-l iei. Las că făcuși bine. Că ai 50 cu 30, 80 până acum. Și ai campfire aici, parcă. Da, ai campfire aici. Da, dar mai bine dau mestic, că era un mestic. Dă-ți mă campfire ăsta aici. Bă, dar care tot trage după mine așa? Vezi, ai grijă că iar tragă după noi. Mamă! Bă, da, toți au țită de sniper acum? E la tine? Da, eu voiam să editez. Uite-l, bă, uite-l! M-a spăriet! Mai din are, mă rup ăla. Ei, bă, ăștia, mă, mâncați așa. Ăștia sunt... Mă, cine sunteți voi, mă, tifius, trageți așa? Ăla-i după... Hai pe el, mă. Păi el ne omoară din are. Stai că veni alții la noi. Păi eu coborâi high ground-ul, mă bag cu ăsta acum. Bro. Aoleu, nu e tip eu. Hai că te ajut. Knock. Bravo. Bă, joacă bine atache, bravo ție, aimbot-ul ăla. Ai playeri? Ok. Da, sus, mai stai cu venirea. Sunt big space, Oh, baf toți acum, ce pot să zic. Vă dau jos? Zi repede. Da. Am călcat din asta. Uite-l aici, mă. Nu pot să vă dau jos. Merg și eu aici. Mergi 50? Din ăsta. Ăsta e Fabi, ăsta e Petrus, mă. Așa mă sper. Uite ce om! Vino cu. Ce jigos! Hai, repede. Don, hai că răspunzi dacă e. Stai, frate, că stă meci acum. Ce vrei să răspund? Pe privat. Stă meci. Nu pot să răspund. Mamă, stă răpostat ce zic. Mamă, minor să ce zic. Hai, dă-ți-l. Mersi, bro. What? Bă, conta prin construcție. Ține-mă. Au, gata, sunt toți pe noi. Eu, uite pe toți, îi simt deja. Curjale. E jale. Bă, dă și mie gloanțe și ceva. N-am cum să-ți dau. Și, bă, noi la third party, eu zic să plecăm de aici. Sau,
Am pus ei launchpad undeva. Da, uite, îl văd pe la care se sus. Uite launchpad-ul acolo. Vino aici. Fugi! Stai, că mă bag cu altă. Eu am fugit deja. Hai acolo, hai. Dacă o fac cu asta să... Nu! Damn, bigiribon. Și tot la finish, nu cred. Deci dacă... Stai. Poți să-mi dai revive? Stai. Băi, de ce? Îmi bag piciorul. Zi, frate, să-ți răspund. Codul e 2345. Am trimis mesaj pe mail și mi-a respins. Vreau să-mi spui ce ai scris tu. Dacă ți-a respins, înseamnă că noi suporteri. Că și eu am trimis mesaj la Epic Games. O să cam 1000 de abonați. Am făcut 1000 de abonați. Și să-mi dea cod pe Item Shop. Poate mai ai unul pe un alt cont. Nu știu acum. Nici eu nu știu, că mie mi l-au dat așa direct. Hai de la în stânga, Campfire. Da, să mă ducem. Și mai încă unul după. Da, oricum vine zona. Coaie, third party-ul. Dar venise la tine, văzuși când veni la tine atunci de prostul. Dar nu trebuie să vin eu la tine, mă. Bă, Mr. Pump, ce naiba era lui, nu puteai să-l bați? Când să-l bat, frate? După squad? Da, după băgăm squad. Dacă dai mai apoi zeu. Te-am bubat. Te-am zucat. Și tu ai 105. 155. Nigă! Bă, da, ăsta ai noroc să găsești big așa aici. Da, așa, spart. Săr pe aici. Dacă era, bă, eram zeu, mă. Ce poți să aici, panicat e. Uite-te aici, te uiți, da? Screenshot cum te cheamă pe forum. Sezonul 2 ăla. Uite mă, e Rebelion. Da, vezi din stânga, oricum. Tot o fi aici. Bă, arme am. Meț am. Acum am făcut domnul ăsta. Bă! Nu fu hit ăla? Nu. Coaie, Mamă, mi-a arătat că fixit. Da, asta zic și eu. Mă uit la pe pula astea. Hai că joc și ok. Junkie. Uite mă, dacă îmi dă ăla de acolo cu arbalet. Ha, mă mor eu odată. Ia uite-l. Am zis? Mori! Aoleu. Coaie, fu hit! Da! Nu, fucking Epic Games. Să-mi va picioare fix pe sub cap îi dăduși. Bă, unde e casă în România, că vreau să vorbim. Acum îți dau eu link de la... Bro, ce cu... Mamă, ce cu plumul ăsta de căcat, atât de căcat plumul ăsta în Fortnite. Hai că nici nu era să-mi zic asta. Bă, altul aici. A, nu? Se pare că e altul aici, mă jur. Te rupe ăla cu arbaleta. Știu. Nu știu. Să prinzi acum unul care are 20 de arbalete în inventar.
Place adevărat, să zic. Cum pot intra în echipă? În echipa Kings trebuie să intri doar cu... Ăsta gen... Bă, coi că sunt spectator. Deodată văd aici spectating, eu. Are viziune Kings. Trebuie să joci bine, să ai plus 300 wins, să ai statusurile bune. Deocamdată nu e deschis echipa, o să o deschid din vară. Din nou. Din vară, frate. Din vară, crede-mă, că nu mai stau la discuții. Mario, din vară ne apucăm amândoi de ea. Da. Da, frate, da, te cred. Știu că ești fanul meu, nu, dar nu mai. Hai, frate, hai, scoate capul. Da, te duci pe lângă. Hai, că nu sunt doi. Da, știu. Bă, fă, du-te în casa asta de aici, în acoperiș. Că sunt mulți și o să fie stream snap. Aoleo. Dacă ăsta nu-i pareză și mă bate, eu nu bătesc. Tu văzuși când mi se pusă mie trepul? Când eram... Doamne, fucking Fortnite. Tu pusești trepul, ei? Da, nu văzuși? Nu. Nu ți-i trepul. Ăla Fortnite care îi dădui un hit. Stai minus 100, nu? Dar își dă și el, parcă. Ai, uite, oameni. Plăie din Fortnite. Dacă ăsta mă bătea, eu nebuneam. Bro. Oh. Stop it, man. Nu mai plânge, oh. Așa zic și eu, da. Tot ce vrei acum doar să reîncarc armele și atât. Vine zona. Nu te lasă zona nici să dai camperul ăsta. Ia glider redeploy în loc de rău. Are mai bun, mă, în față. Ai launchpad. Launchpad? Nu știu, ai? Întrebași. Eu întreb. Nu. Crezi că mi-a spus așa. Normal, frate, că voi sunteți doi și spamați, atât. Dar altă vezi că altă pleacă, fratele meu. Și tu pleci, a? Mă, dar ăștia și... gliderii, ploiei! Ești unul de tine. Eu crezi că... Aha, gata. Ăștia sună că nu te pușează în zonă. Eu zic mai bine taci. Gata. Poate auzi ăștia pe live acum și îmi dau push în zonă. Ce pot să zic? Da, n-ai pe să mă dai jos. Da, frate, dă-mă și jos, n-ai topeu. Nu cred! Deci uite ce că... Uite-ți-a! Asta-i codul ăla cu care ne jucăm noi! Pedi! Cine rățavă, bă! Da, cine joacă? Bă, trebuie să mă auzi, dar nu vorbeam solo. Bă, văzut că să te făi fix în față cu mine. Bă, dar nu te pușează în zonă, frate. Pedi! Alei. Fusără în față, că așa au bătut pe amândoi. Bă, ne băteai pe amândoi dacă e. Hai că nu vă băteam așa. Hai că dacă e, ne băteai pe amândoi dacă e. Nu, fusără în față, îți dădui 107, 100 mare noroc. Acolo era dădui snipe înainte? La Nogo? Da, păi, oricum nu aveai șanse, man, că ai coborât de pe high ground, aveai Bro, vă bătea fără ușurință, oricum bine o gata. Bravo, bun. Bă, Merio, eu eram ăla cu? Rebelion, la rupă Merio. De-a era tata. O ce râde. Asta e de solo, băieți, asta e de solo. Râd, că față în față, normal că dai 200. Văzut că eu mă cotri cu toți, aveam 30 viață și 50 shield. Bă, te-am bătut, nu? Hai, n-ai tu pe să vii 1v1 pe bani. Solo, e de solo? Codul 3156. De ce îi? Solo, duo, ce îi? Solo.
Cu micodul. persoane să-l veți, nu uitați să dați acolo un like. Cu micodul, bă, Rebelion. Ce? Cu micodul. 3156. Gata. Dacă Bă, te frate, dar cum ai ratat Merio, Merio, bă, dar nu știu cum s-a pus, că a trecut fix pe lângă mine. Ce? Bă, ăla, bă, să mor, dar ăla era cap. Start. Mai stăm puțin, jumătate de secundă. Dar eu nu știu cum, dar am ratat cu Bumbo și am tras. Mereu, ai jucat bine, Dan. Tot am putut. Pare rău. Bro, aveam 80 viață, normal că și ăla 210. Normal că mai bătut. Fac Caterinca, mă, Intrați, mă, voi de pe apel. Nu suport să faci Caterinca. Că gen Caterinca Intrați voi de pe Discord. Dai start, dai start. Fă serverului. Gata, sunteți gata? De start? Ia. Uite, starneci. Cine snipe dau la Rebelion? Care are bă bani să-mi dea și mie skin-ul ăla după shop? Eu am $0. Da, start. Acum am dat. Nu știu eu. Hai că mă dau pe telefon. Bun, ia să vedem. 15. Mai aștept un minut. Deja am dat, frate. Toată lumea se grăbește, mă, să mai joace măcar 2-3 meciuri, stai? Că e destul de târziu deja. Eu vă zic de acum, pregătiți-vă pentru meciul următor. Că deja e destul de târziu și lumea nu o să mai joace după. Trebuie să punem presiune, atâta timp cât am ieșit de meci, am pus presiune să jucăm celălalt meci. Înțelegeți? Hai fără stream snipe. Am dat pe asta de nou stream snipe, că eu știu ce se întâmplă. Punem asta așa. Frumos cu delay-ul ăla. Ok, bun, așa. Ne batem, da, ne batem din prima zonă, ne batem. Îți dau stream snap, atâta trebuie. N-ai cum să-mi dai stream snap. Doar dacă mă văzuși din autobuz când sări. Nu, mă, nu e bine nimeni cu mine. Să moară Janeta, mai e și locația populară asta. În fine. Ba, da, uite mă unul aici după mine. Uite mă pe Mărlan. Uite pe Mărlan, mă. Din rimă. Ce din rimă? Ne putem bate, da. Buzunarul meu vorbește orice limbă își dorește. Mario EZ Trap Cash. Mersi mult de bani, mersi mult de bani. Apreciez foarte mult. 4 euro. 100 de mult, 4 euro. Mersi mult. Trăiască ție. Cred eu apă chat-ul ăla ca să-ți dau și moderator așa frumos. Și după îi zic și lui Merio ce să știu acolo.
Ai dat după ăsta? Da, o să mai dau. Mult de subscribe, Rareș 28. Haide, te rog eu, lasă-mă 2 secunde. Dai frate, tu calm. Dai tu calm. Dai acolo și joacă. Persoană de subscribe RX, cred eu. Deja. Buzunarul meu vorbește orice limbă își dorește. Ca și limba japoneză. Haide! Șarpili, băi! Stai că n-am voie să zbir în casă, că... Asta-mi trebuia. Avem emoții. Avem emoții. Toate emoțiile. Emoțiile. Ai? Fără emoții data viitoare. Pierdem. Ajungem să câștigăm, frate. Haide, șarpili, băi! Gata, n-am zis, că... Emoțiile alea ale mele. Gata, am început, gata, s-a terminat. Hai că te la spam. Salut, Petrus. Dă-o scunde că vreau să verific. Chiar vreau să verific ceva, 2 secunde. Arată locuri după, ok? Ia, să ne limbă. Auză-l-ai, mă. Ha! Stream sniping-ul. Ațoloși, atachi! Opa! Atachi! Murișăpă! Ce făcuși atachi? Murișăi? Oh my god, atachi! I'm so sorry for you, my friend. Asta înseamnă stream snipe-ul. Ha! Atachi, murișăi!
sarte aici. Prietenul meu Merwick. Bate cu pickaxe-ul, mă. Ce vrei, mă? Mă duc să mă pișesc. Bă, au făcut timp. Nu, cum, băi, dacă făcea timp mai dea cu ei, mă. Care a făcut mă timp aici? Ia cu cine ești pe Discord? Nimeni. Păi nu, intră cu mine să vorbești, să văd dacă cine mai pe confi. Cine mi-a zis să tac? Eu, frate, vreau problema. Bibiule. Tu? Da. Ești al meu, bravo. Te pup. Ce zici? Unde? Jos. Pe portocale. Ce clan e ăsta, bă, King? Am răzbunat. Ce clan e Ce ăsta, bă? clan e ăsta, King? Meio. Te joci la Da, bă, cafeuri? scoate pe căcatul ăla dată. E rebelion, joci cu mine? Ce faci, bă, Ștefanski? Aolă, tașcă-tă! Dar cine e ăsta? Cine? Nu știu, e unul. Un prost. Hipno? E fratele lui Rebelion sau? Taci, bă, un pic din gura aia. Bă, gura, bă. Gabi, ia de-i bă. Rebelion, dai pământ pe ăștia, te rog. Păi cine să... de cui să-i dau chimă? Lui Paddy. Păi dar ce am făcut? What the fuck? L-am întrebat dacă e... Bă, dar tăceți, bă, că n-am Vorbește ca mă, că mă enervez. Tu vă îngură să vă fut. Dați-l din nou plăză, da. Pup jos. Bă, Rebelion, de unde mă știi? Mă, dar pleacă, cătă! Salut. Ce faci? Oh my god, tu chiar ești Spizzy? Taci, treci kid. Dacă nu e Spizzy, suși pula. Oh my god, Spizzy! Bă, gura, bă. Bă, eu nu fac ce faceți voi în fiecare seară, deci vă rog frumos. O, ce v-a zis-o, băi, sclaveților! Mamă, zici că ești de aici, că ești cam un sclavete așa. Bă, cerința în gură și că clapetele pe ea, băi, treci kid. Ha, am înțeles. Dar ce aveți, bă, cu el? Care e problema voastră? Dacă el îl cheamă Spizzy, asta e măcar și pula. Lasă în durerea lui. Ce faci? Faceți customări acum? Nu. Da, frate, să nu ne bază rău. Mă mai Dar ce ai, bă, că te fac și eu cu monitorul stins. Ești mai bine decât Spizzy, nu? Normal. Bă, dar mulți fani are Spizzy ăsta, nu? Bă, e Rebelion. Da. Poate ăsta mai prost. Mă-te-ne și pe mine, pe Hypno și pe Spizzy, pe custom privat și ai și tu acolo. Mario, te-am jignit cumva? De ce? Păi dar știi că Te nu rog eu. nu? Tu nu chiar Hai, te rog. Hai, multe pe ăștia odată, că deja mă enervez cu bazia asta. Bă, Ștef, te știu pe tine. De unde? Ah, normal că te știu, că ești din Destiny. Da, tu, mă, frate. Ai fost în Destiny. Păi și tu nu ești Da, în Destiny? hai pe camera, nu, că hai pe ceva, că nu, hai pe meeting. Iar îți văzut icoana! A doua oară! Este frate, te pune aici. Hai că e Spizzy ăla dacă e. Fucking Spizzy în pula mea, pe el cheamă Spizzy. Da, și pe mine mă cheamă Tifiu. Bă, chiar îl cheamă Tifi, se cheamă Tifu. Aveam un prieten, să moară să-mi se penească omul meu și-o pus, a vrut să spună Tifiu și-o pus T-I-F-I-U. Păi da, așa. Hai că mai știu să joc așa puțin. Se bată ea doi, îi las. Nu, nicio treabă cu sclaveți. Gata, am pus numele pe Discord. Care face și acum cu microfonul ăla? Au, Gabi, ne-am băgat 2 ori. Vedem noi. Mai fă 3 ori, bă. Mai fac solo. Du-te-mă de aici. Aici o să închid. Uite că suntem puțini. Păi puțin ar trebui solo să jucăm, că suntem prea puțini. De ce nu citești chat-ul? Ce să citesc? Că se citi ăla cu 2 solo din nou. Păi da, dar pe solo-uri toți vor să meargă pe tine. Rebelion. Atunci mergem, jucăm la 2 după meciul ăsta. Bă, Rebelion, eu te văzui acolo AFK, dar n-am vrut să trag în tine, am zis hai să las. Hai să las, în mintea lui, fai, gata, nu mor. Bă, ia să ție firewall ăla, pampuleie, dă-ți-l. Care? Păi era ce în față? Dreapta, la ușă, la intrare, în veci.
Dar nu ți-l băgaci, nu! Nu ești în zonă. Știu. Păi ce, acum ești? Scoat. Acum ești, poți să ți-l dai. Da, acum erai. Erai, mă. Uite-l pe ăla în față, nu-l lei. Tu dă-ți campfire-ul ăla. Mișto e de la pe jos. Bagă-te în colț, atâta zic. Le pun eu. Că să-și lasă acolo. Pune scara la geam, că poți să-ți vină la geam în dreapta. Pe unde? Băi, nu-ți mai e campfire-ul. Oleu, buci. Face screen-up pe pump. Acum facem pariu că merg toți pe Mr. Pump. Ba, acum cred că toți abonații știu unde sunt, deci sunt cam... Păi mai sunt 3 în afară. Bă, Rebelion, ai văzut ce win am luat? Care erai? Ha? Care erai? Fedi. Dar se întoarce zona și se băgă înapoi acolo, lol. Salut, Hipno! Bă, ăsta 3 hit, te fac și eu la 1v1? Hai frate, n-ai tu pe eu. Hai bă, la 1v1. Hai, dă-mi numele tău. Că acum joc și eu cu 16 pe 9 și am așa pe Da, s-a apucat să joci cu și cu 4 pe dar nu la turnee. Poate ai ceva bun albastru în spate. Da, cum să-l joc bă eu la turnee, ești nebun? Ce? 200 de puncte am aproape. Aoleu, și am 270, hai că joci bine. Hai că eu nu mă joc de o zi. Hai că tu joci așa. Și măcar nu gândești, dracu. Coi, eu mă joc de o zi și termina la cap. Și ai făcut 200 de puncte într-o zi, nu? Da. Tu și cu Mongra, ia zi mă. Tot mine mă mulțumesc. Eu scoate-l pe ăsta, mă. Îmi bag la 11-2? Dar are ce să-l scoată? Nu știu, Mario ăsta are ceva cu toți. Băi, Stefanski. Poate vrei bani de pe server. Stefanski, fă și mie un cadou de pe shop. Iau zecon în țările la început. Cu ce să încep eu? Zile Meliu să se uite pe Discord, ia-uzi mă Meliu. Care? Și be ceva. Ma, să moară și... Chiar așa, Mario, nu mai vrei contul ăla? Sau și-a scos Margiu? Lasă că ăla-ți dă scam și be. Da, Hipno, ce e? Uite-te pe WhatsApp. Păi am telefonul descărcat, scriem pe Discord. Hai, dă-i la default. Băi, nu bibi, mi-ai dat Lasă, se bată. Da, mă, dă dure. Ia uite. Se bat împreună. Se bat, se... Păi du-te în zonă, ce faci? Păi acum mă duc. Vezi că ai oamenii ce în centru. Bă, tăceți bă din gură odată, bă, dar vorbiți prea mult. Nu, mai gata, mă dau pe default, că cu voi e jale. Eu zic să-ți lași gliderele, mă, și să-ți iei miniuri, dar faci cum vrei. Nu vezi, bă, că nici... Băi, să nu uitați și eu acolo să dați mai face și noi 30 de like-uri. Codul Iones Barjos să Rebelion pe shop pentru 100 de ani de noroc, băieți. Te sparge asta. Te-a făcut să te simți toată ziua prost. Nu știu, bagă flosul ăla. eu știu. Nu mă, că a avut noroc cu să-mi dea și el 200 în cap. Hai cu flosul! Hai, o Stefanie, bagă flosul. Nu mai țin pula, nu știu. De ce? Dar cine e ăsta, Luci? Just for Luci, cine e? Nu știu. Bă, joacă bine. Fără mișto. Bă, trebuia să-mi pun la 11-2. Nu trebuia. Băi, te-ai pus aiure acolo în box. Da. Bă, unde plecă prostul ăla? Eu sunt. Și că e junkie, dar nu cred. Bă, junkie, tu ești just for Luci, mă? Dar n-ai cum că și scrisă și... Ce ne băi? Lol, dar joacă bine, bă, nu dai cu el. Da. Până vezi ce sniper și a cap. E junkie, mă. Uite la meu ce tryhard-i. Îl bate, mă. Hai de viața uite, mă, el le are cu capurile. Florine, fără Mary Marauder la mine aici la customer nu prea ai ce căuta, frate. Uite-te la meu ce... Fără skin-ul de Mary Marauder nu te știu ca și Florin. Bă, cum joacă omul ăsta? Ce ai, bă, te luși pe tine capul, tu nu știi să faci 90 la Mitro? Ha? Nu știi să faci 90 la Hai, bă, că eu ies.
Nu, mă refeream la altceva. Aici au. Păi ăsta e Tifiu, mă, dar e ascuns, e ca în ochii sub umbre, ești nebun, din umbre sau cum se numește. Ernest. E Ernest, tot solori. Băgăm solo acum, hai să băgăm solo. Nu, du. Băi, Ali, la ce te uiți, mă, acolo? Bă. Băi, ăsta pișeam și pe tine. Ce, Gabi? N-am auzit și... Nu. Hai, mă, hai, Stai un pic, frate, 20 de minute. Bă, dar nu mai mă face frate pișeam și pe tine, doar fan, că e slab. Hai, orfane. Două sus, da? Da, slabule. Că-l bat și pe rebele. Băieți. Squad, solo. Nu mai spama, te rog eu. Păi nu știu ce jucăm, ziceți repede. Fill squad, da, e. Și jucăm cu același cod. Ce asta? Nu. Eu eram pe mut. 2580. Hai că trebuie să meargă. Am vorbit până acum ca ultimul prost. Nu merge, ba da, trebuie să meargă. E la solo, nu uitați. Hai să dați și voi acolo un like, facem noi 30 de like-uri, ia. Putem să facem 30 de like-uri, încă 6 like-uri. N-aveți tu pe o să dați like, n-aveți tu pe o. Hai, bagă două fil, nu bag mai niciun două fil. Tilte toți, da, tilte toți la solo. Știu, las, l-am crezut. Bă, nu face handicapa pe Ștefanski, da? Că te duc în partea altă. Unde? La mami. Ia, mami. Du-te, mă! Uite, mai sport. 27 like-uri, hai, hai încă 3 like-uri. GG. Mai este puțin. N-ai 27 like-uri, așa rapid. Mergem tilte toți? Așa. Hai să dăm 3 2. Că dau stream snap, am dat bani, schimbarea și dansez. Take the elf, toți tilted. Ok. La căr sau la ce?
Start, am dat. Tu stil te-a dat, da? Sunt nightlight. Forță. Toată lumea tilted, vezi? Toată lumea tilted. Există o să reset building. Ca să facem și noi 30 de like, vedeți, care mai poate acolo să mai dau încă un like. Și că îl fac... atâta le trebuie! Să nu mai zici că îți mai place de Shibe, hai că mor după Shibe. Mor! I love you! Edin, te mai plac, I love you, Ade. Sunt cu unul, Gabi Campatu. Salut, frate, da. Atâta, trebuie să mă omori. Lasă-mă să trăiesc, te rog eu. Materialele vieții. Bă, hai să jucăm băiatul, hai să fim serioși acum. Ăsta are tactical, nu? La noi, dacă îi dă și de atât ai trebuie. Trebuie, dă-mi din chestul ăsta shield. Nu. Nu! Shibe, spații de Shibe, Gabi Campotă. Te-am făcut fraiere. Să-l maricica să mai place de Shibe. Ce ai făcut, Shibe? Te-ai speriat? Shibe, te-ai speriat? Ce? Cheater, hai că cheater așa. Frate, asta e tactica mea. Pun trapă să te... Eu te-l fac. Băiatul, salut, nenea. Stai așa, stai așa. Stai și eu. O, nenea. Băi, toată lumea pe mine, bă, unu. Toată lumea pe mine, mă. Ce fac e băiatul? Salut, Rolimon. Bine, frate, ce faci? Salut, Bogdan Varga. Bine ai venit pe live. Bă, mai folosești Steam? Da, m-am puțin așa, că m-am mai jucat ceva jucări. Nu uitați și voi să vă abonați dacă sunteți neobeți. Câți abonați avem? 1350. Tu? Da. Mersi mult de abonare, Bogdan Varga. Coe, e acum, ieri. Aveam 1301. Se vede, mă, se vede că de la 1000 de abonați crești mai mult. Se vede, 49 de abonați într-o zi e destul de mult. David Cristian e un nob, știe, dar să spameze nobul. Ce-ți faci, frate? Fiecare cu ce poate. Mergem toți tilte de acum încolo și jucăm numai la solori. Hai să Florine, eu îi se, mă, frate. Bă, skin-ul ăsta al tău, Mary Marauder, la custom-urile mele îți merge perfect cu ăsta. Eu zic să ții în loc de infantry rifle să ții ceva de la despamat. L-a rupt și pe ăsta. Gata. Părjale. Gata. Gata. Mary Marauder, tati. Ce-i și ăla? Florine, Mary Marauder e blană, mă. Dacă ai un cont cu take de L, full access e al tău. Dacă ai un cont cu take de L, full access e al tău. Normal că al meu dacă aș avea full access cu take de L. Al cui să fie al tău? Mamă, nu e zona cu tilted, să moară Janeta care plecă altundeva, n-am chef să stau aici. De-aia jucăm numai la tilted. Îți dau un sfat să nu te oprești din focul lever, că după nu o să mai ai activitate. Eu am un ca și am doar 3-4 persoane.
Stai calm că și eu aveam 3-4 persoane. Am început să fac live-uri mai des și acum am 12-13. Ieri am avut 40 de persoane pe live. Ți-a dat e-mail access când era live. Nu mai știu. Nu mai acum. Dacă nu pica în tilted de live match. Păi stai că se bate. Să mor. E imposibil. E imposibil. Fumare e hit în mare gură. N-ai ce să faci, mă. Mary Marauder, săracul de el. Aha, e. Făcut și kill-uri măcar, Florina. Ți-am dat o poză cu un cont de Steam, ce ai de pe el? A, uite, acuși. Acuși, mă. Băi, n-aș da nimic, că nu vreau. Bă, tu ai vrea un skin? Un cont de Steam. Vega aș vrea. L-ai vrea, da, pe cât? Pe 20 de euro. 20 de euro zice? Păi nu, dacă am atât aș de eu pe el, că sunt multe conte. Vreau să-l vând pe un cont de Fortnite. Stai eu cont de Fortnite cu știi ce-ți dau? Ha, mor Florine. Muri Florin. Îți dau contul meu de Fortnite. Bă, prostule. Îmi dai contul tău de Fortnite, fac eu mărci, dacă ție nu-ți place. E, da, mă, dar mă mai joc din când în când. Dracu. Păi și de ce spui să-i dai cont? Bă, l-aș da pe 2 de euro. Da, e bun pe 2 de euro. Am mai crescut și noi ca și suporteri, ia să vedem. Păi știi, mă, dacă te-ai mers cu contul meu? Că ai mai multe skin-uri decât mine. Păi da, și o să fac mai multe skin-uri. Și o să am 5 refund-uri. Ai avea tu 5. Frate, nu toți au venit tilted, știu eu. Dar acum trebuie să aștept să mă uit la ei. Pentru că după zic că... Băieți, care mai e pe live? Ce ziceți? Vorbim cu ei să dea toți live? E cam enervant, așa nu te duci, frate, tilted, te duci... Că unii se duc Sunny Steps, unii se duc Furinești na bloc ăsta, unii se duc Lazy Lagoon, alții se duc Lucky, fiecare cu ce-l doare. Seara bună, po, baftă, pa, Marius. Nu, frate, da. Bă, frate, veniți toți tilted, altfel dau, serios că dau live dacă nu veniți toți tilted. Dacă nu vă întâlniți toți, măcar pe aici, prin tilted, măcar pe aici, pe undeva, să vă bateți toți. Gen să vă bateți toți, că n-am chef. Eu sunt astea. Păi, dar am zis că toți tilted, serios acum. Întâlniți-vă într-un loc anumit și, nu știu, veniți la băiatul ăsta, nu-l bateți din prima, nu știu, faceți ce-mi voi. Și vă omoriți acolo, faceți clean-up-uri. Faceți clean-up. Răspunde, bă, ce are prietenul tău pe cont? Ce are prietenul tău pe cont? Nu dă mă nimic el, lasă, că nu-și dă contul. N-ar fi prost să-și dea contul de Fortnite. Nu? Trimite și mie poza aia pe Discord. Toi de capul. Prostule, ăsta îți dă schem, pe pariu. Cine? E și be, nu știu dacă știi. Da, după m-am dat să mă de încredere. Bă, și be, au mai zis unii mă că tu dai schem, dar nici chiar așa. Și să găsesc puțin tăi, că ai dat și pe nu sunt să var, că nu dau schem. Nu știu, frate, dar... Face ce vrei, acum, bă, îți dai contul de Fortnite, dar treaba ta, mi-am zis nimic. Eu n-am văzut până acum, poate am mai spus băieții. Știu ei că sunt băieți, pare. Cu ce am dat băți că nu. Mi-au spus de băieți. Acum nu știu. Face fiecare ce. Nu te-am pe Discord. Pe cine? Pe prietenul ăsta al meu? Just for Luci. Aolo, Luci! O, mă, stai cam că nu-mi mori de la un căcat din ăla. A durat să lăpedi. Așa am pe Discord. Nu vreau mă să-și dea. Hacker și Zava, nu vă geam puteam să fie acestea în care neghere, deși eu zic asta că sunt changer. Bă, păi și la mine ai mai zis. Că ai vrut să-mi dai un cont cu Black Knight și că full acces. Dar nu am acceptat că eu eram pe atunci cu fixele pe ce vorbiți. Păi nu vorbesc cu nimeni pe nimic. Eu
Sunt aici, vorbesc cu voi pe live și mai un vorba pe lângă mine. Da. Îmi dai mă, te rog? Da, pentru că te-am văzut pe tău live activă. Pentru asta, da. Vorbesc ca un mare calculator. Parcă de-aia prea mult, așa. Nu dau. Moderator dau doar la băieții activi și dacă băieții chiar sunt activi, eu chiar dau mod. Nu sunt de la handicapat care dă mod pe euro. Că adevărat, n-am ce face cu banii. Vreau bani să mort și fiecare câte un euro și am gat. Cam așa sunt majoritatea youtuberilor. Dau mod pe activitate și pe încredere. Pentru că băiatul ăsta mă știe de seară și pe toate live-urile activ. Am fost și el tot live-ul, știu. Am văzut. Nu merge să-ți bag contul ăla prin timp Viber și nu ai vrut. Haide, Liv, că o să dea și... Nu, păi stai așa, mai sunt 3. Nu, să faci o serie cu Lucezeu sau amor adevărat. Băieți, vă place așa să fac o serie gen de GTA 5? Serie de 5M, vă place să fac serie de 5M? Deci fac așa, serie de 5M. Serie de Minecraft modat, cum face Insanity. După seria de Minecraft modat, ce mai fac? 1v1 cu abonații. Aș da cam am ajuns pe Steam. Ce bici? Ai de capul meu. Sunt alea. Vrea diriginta să ne ducă la un hotel și ăștia spatele, cica. Du-te, dracu. Că stăm 3 zile și 2 nopți. Hai că... Hai că... Așa... Bă, faci custom sau te joci solo? Mă fac custom normal. Sănătos. Mersi, Pedi. Da, 1v1. Iar ești pe mod, nu sunt pe mod. Eram pe mod. Îți vreau să dea Lev că e boring. Apropo, iar ești pe mod. Gata, un home, sunt ăștia trei. Ce de bani. 7-9. Abia aștept să îmbăt asta. De bani. Da, dacă e țină cum o cerei moderator pe bani. Eu niciodată n-am făcut. Fac pentru că îmi place. Că n-am cu cine vorbi. Măcar dacă n-am cu cine vorbi, vorbesc cu chat-ul, știi? Practic așa. Dacă vreau, mă duc îmi fac 1000 de prieteni acum. Cum am prieteni pe Fortnite? Prietene, eu vreau să-l vând, să iau cărcul cu telefon. Vreau faci custom 2? Nu știu. După meciul ăsta o să facem un custom de 2 file.
cu cine pică în meci, cu ăla e și gata, atât, după meciul ăsta gata. După meciul ăla de 2 gata. Ai putea să faci o serie cu o serie și să Hai că da. O să fac o serie, chiar așa, o să fac o serie cu update-urile noi. Cu page notes-uri și chestii, update-uri noi. Ca Zsami. Și scriu acolo în descriere că inspirat de la Zsami. Dacă ei ți-l vând la 20 să moară tanță. Du-te băi cu banii tăi de acilișe. Uite-i pe ăștia de mă, nu se bat deloc. Uite-i campfire-ul acolo băiatul Gigele. Bine, ai campfire-ul acolo, poți să ți-l dai pentru că mai e un minut. Eu prins capul ăla, bravo. Bravo, Benny. Dar puteai să-ți dai până acum erai 100. Davide Măxiliana. Cât se uită pe tine? 11, nice, băiatul. Nice, nene. Băiat sau fată? Cum eu întreb? Eu ăsta ce? Ia contul niște bani. Faci 2 next plus, da, o să fac 2. Fac 2 fil. Dați toți 2 fil cei care vreți să intrați cu mine în meci, în echipă. Pe meci. Hai mai rapid. Duo, codul va fi 1, 2, 3, 5. 1, 2, 3, 5, 2 fil. 1, 2, 3, 5. 1, 2, 3, 5, 2 fil. Dar pică în tilte. Toată lumea tilte. Deci care nu pică tilte, promit eu că nu mai vorbesc în viața lui cu el și nu mai joc la customer care nu vine tilted. Sau dacă nu, o să fac customer private, depinde. Start bă, mă frate, că o să fim 2 persoane acum. Dă și mie pe Discord de ăla de privat, că am doar pe ăla de public. Ce? De customer pe Discord. Păi ăsta, Custom România, nu l-ai? Bă, da, l-am, dar am de custom public. De privat nu sunt. Păi o să te facă ei, vorbește cu ei, că nu sunt eu noroici. Chiar dacă pot să fac orice. Nu, dați-mă. Ce să alea custom private? Gen cu reguli, foarte multe, gen fără stream snipe, fără ne batem din a 4-a, 5-a zonă, fără să cumva să mă atingi că altfel îți iei bani, multe reguli din astea, destul de stupide, pe părerea mea. Așteaptă, start. Gata, uite, am dat start, imediat, cât e? Și 5 și cât? Și 10. Gata, dau start? Sunteți gata toți? Hai să dăm start, băieți. Hai să dăm start dacă voi ați vrut. O să mai fac live sâmbătă, dacă nu mă înșel, pentru că vineri seara vreau să fac și eu 300 de puncte. Și sâmbătă ne auzim după turneu, să văd dacă mă calific în finală sau nu. Așa îți dau stream snipe, ce? Olo și bă. Ok. Vezi, nu apucare să intri, să-mi 13. 17. Apucare să intri. De repede ready. Păi dacă mă grăbesc băieții, eu ce să le fac, frate? Am ce să fac? Și atât ești, că n-am intrat. Eu am zis, bă, băieți, nu trebuie, nu, de acum încolo să aștept câte 3-4 minute. Dar trebuie să băgați și voi codul rapid, că nu știu ce faceți acolo în format. Mini Candy, tu ești? Tu ești Mini Candy? Ace Damian sunt, adică ăla de pe... Sunt Damian de pe live. Damian for the win? Dar ce îi dau. Da, dar ce mi-i dau moderator. Mersi. Stați, vezi că mai joc unul după. Da. Normal. După jucăm la arena, băieți. După jucăm la arena tilted, tot solo. Arena tilted, solo. După. Pune și tu ping unde mergem. Da. Unde vrei, frate? Uite aici, uite aici, uite aici, cafenea, bar acolo frumos. Ok. Hai la astea. Hai la astea. Da, că mi-a luat tare, o hai la astea, eu mă duc la alelalte. Ok. Unde ești? Am plecat la mine? Vin acum. Le bagă și mai telefonul am plecat. Bravo, unul mort. Ce?
Nu, că multe. Uite încărcătura aici. Încă unul. Bravo, mini candy. Ăsta e pro player, mă. Da. Așa, bravo. E pro player-ul meu aici. Fix. Bun. Hai să vedem aici de cine îmi bate în joc și de cine nu. Hai să mai citim chat-ul ăsta. Man, ce dată ești, n-am putut să intru, lăsai pe unul cu 1 HP, hai. De în față? Bine. Ok. Și bene, buono. Ia. Erau niște bug de bun, mă duc să le iau. Ok. Jos. Uite-l mai aici. Glitch. Da, mă, dacă de-aia ajutăm. Dar de ce mă prendi, Victor? Nu. Vezi, vezi. Oh. Gata, a dat. Hai. GG. Vezi că mai era un big afară. Bine. Nu mai aveai materiale? Vezi că ești pe mult. Dacă nu știi. Gata! Salut! Salut! Da, aia eram pe cum știu. Uite, bă, Rareș! Rareș, tu ești! Și că e Rareș 28.
după băiatul ăsta. De astăzi. De acum 3 secunde. Ce mai faci, Candy? Stăteam uitat la Rareș. Ce zici? O să ajung vreodată la o sumă frumoasă de abonați? Normal. Ce fel de frumos? De când faci tu? De 4 ani. Și abia acum am mai crescut și eu. Nu fac faci 4 30 de like pe fiecare live. Nu faci 4 ani. De cât? Faci de 2, maxim 3 ani. 2-3 ani pe acolo. Da, mă, da, ai avut un an în care n-ai pus-o deloc. Da, adevărat și pe asta. 95.000 de vizionari. Încă 5.000 și fac 100.000 de vizionari. Uite, în 2015 m-am alutat pe YouTube. Bine, dar la 6 decembrie, adică 2016. Și un an am stat fără canal, 2017. 2018-2019 și jumătate de an. Da, un an jumate am făcut. Fac de un an jumate YouTube. Credeam că 4 ani. Denisel, ia uite-l. Lord Christian. GG, my friends. Acum hai să jucăm la arena. GG. Hai, ciao. Salut. Hai să jucăm la arena acum. Uite, mă mănâncă degetul greu. Joci? Ce? Joci? Acum? Da. E arena? Da. Pe live? Da. Ce dacă e? Aoleu, las. Frate, ăștia n-au fost tilted. Deci, cine nu mai merge tilted, am mers unul pe Dusty. Zi, mersi că s-a terminat rapid meciul. Hai, băgăm arena 2. Custom options 1, 3, 4, 6. 1, 3, 4, 6, arena... Arena solo. 1, 2, 3, 2. 1, 2, 3, 2, arena solo. 1, 2, 3, 2. Asta e codul, băieți. Bă, mă mănâncă palma, dă-mi bani. N-am făcut eu 225 de puncte, mă. Sunteți gata, băieți? The go. Hai, frate, că fac atunci, ca și atunci fac. Să nu mai intre Junkie, să nu mai intre Paddy. Acum mai așteptăm. De la minut. Ce mă jinghi? Junkie. Păi de ce? Zice ce ratat ești. Bă, frate, asta e glumă. Că dacă îmi zice ce ratat ești... Dar nu cred că are zice el asta. Că-l cunosc pe Junkie. Eu am 207 și eu... Acum. Mai ușor. Dă-go să nu intre, că mi-e mai ușor să dau stream, ce? Hai că... Mai 75 plus secunde să intre. Mai aștept. Uite, 1 minut și încă 30 de secunde. Asta mai aștept atât. 1, 2, 3, 2. Merge măcar codul, ca să știu. 1, 2, 3, 2. Gen unde vrem collab, unde vrem coborăm? Gen unde vrem coborăm? Nu. Eu mergem toată lumea tilted. Ce puteam să-i bat dacă nu eram de pe da. Sau pe multe din tilted. Dacă mâine seara jucăm niște arena din? 2? Da. Da, merge, ok. Gata, expirat timpul, au trecut 2 minute de go. Acum a expirat timp. Bun. Să-ți Mulțumesc. Ce folosiți la cu delay mare, de calitate bună sau? Normalul. Doar se pun punctele la arena pe arena normală? Da, hai că și faci viața. Mi se pare că pe asta de la custom-uri, de la 4 kg ți se pune un punct la arena. Ce ai, mă, nu te lasă să faci viața, ca să nu cu prietenii și farmezi. Dar se punctele la arena? Cu cine ești, mă, pe Discord? Cu nimeni. E în cameră. În cameră cu nenea Gigel. Hai pe tilted, toată lumea, băieți. Pe tilted! Aoleu, suntem 12. Să vede Giana. Să vede Giana. Giana. Da. Băieți, intrați pe serverul ăsta de Discord aici și...
intrați pe serverul ăsta de Discord. Runesc pe el. O să pun anunțuri. Când fac live-uri și când nu. Pe anunțuri acolo. O rebelioană, da frate. Nu poți pe Discord cu Pokémon și te poți uita cu Pokémon. Da, știu. Eu aveam pe Discord de eu. Gata, asta e ultimul meci și pe ziua de azi. Sunt foarte băsut, abia aștept să-mi cumpăr. Ce? Hai că mă trezesc pe la 10 așa. Eu n-am pregătire de la 8 la... de la 9 la 11. 11 și ceva. Păi voi la cât plecați la școală? Eu așa cum vreau să păi da, mă. Cred la automat. Uite minior, nice, beat. Uite pe ăla, în verde. GG, ai făcut abonați cu customer-urile astea? Da. Și am pregătire pe la 8. Am pregătire la 8? Deja și eu am miercura. La 8 pregătirea. Ha! Ha! Ce băiatul? Am venit? Ești idiot și se pusă. Ah, se pun complet. Laser. Take this, bitch. Și B. Și B. Tentar de și B. Nu știu, mă. Ce-și mai? How much about it? Oh, push it. Push it, iau cu frumusețe. Hai că dau punctul. Hai că dau punctul. Lasă așa. Bă, lăsați mă să câștige, să facă și le scablet. Scuze că te-am spamat în halul ăla. Nu e problema cum spameze alții pe mine. Nu o să pot citi chat-ul. Momentan, de fapt, hai că-l citesc de normal, de normal, mai dă stream snipe. 221 puncte, ai 222 și gata. Nu sunt persoane, deci pot să fac multe. Rapid așa, Giuliana. Salut, nenea, vă bateți! Salut, nenea. Salut, nenea. Hai că-ți dau acum. Ia uite, uite-te aici, Ale. Salut, nenea, te-ai
Nu știu să joc cu... Nu știu să joc cu Opinite. Îs paleta cu Opinite. Salut, Nenea, spar la bază? Salut. Salut, Nenea. Sunt curios dacă îți rămân punctele. Ce, mă? Sunt curios dacă îți rămân punctele. Și eu sunt curios. Dacă îți rămân punctele, s-ar putea să ții bani. Păi de ce? Păi se pune cabuiat. Ai putea... Ca ce? Cabuiat. Adică? Să te lasă să-i omori doar ca să faci multe puncte. De aici să mă nu mă lasă să mor. Mă bat. Păi da, dar fără că de unde își dă seama? Se uită pe replay, ești nebun? De unde există replay-ul? Dacă se și uită. Hai că nu se uită, că nici mă cunoaște Fortnite-ul așa. Crezi că nu mă cunoaște ale Fortnite-ul? Te calcă la câte mesaje vorbesc eu. A, uite, păi acum unde să mă toți? Hai că ies, ceau, ok. Auzi, păi acum unde să mă? Puține persoane, gata, am jucat eu, gata. Lasă să joace alții decât eu, nu? Hai, lași pe cine? Ia tu. Unde ești? Bă, tu vezi vreun player? De aici trasă. Buză. Este mai bun să le după, ca să-mi fac cool. Așa mai așteptăm. Te poți face foc și în zona. Să vrei să ieși miniurile. Păi vreau să beau slurp-ul și... Câte miniuri sunt? Sunt 3. Și iau Rift Go. Gata, de relief match când văd eu. Eu știu că ăsta e ultimul match. S-a revelat bug-ul cu... Nu. De ce? Cu ce? Cu ochii aia să-ți apară 16-20. Nu. Da, da, se rezolvă de la început. Hai, aveți. Încă unul. Nu-l văd. Spuneți-mi mesaje pe live. Să nu țină... Care știe unde e el? Celălalt, că vreau să mă duc la el. Sau el să vină la mine, să-mi dea stream snipe. Uite, sunt mai multe ăsta de aici. Se vin mai jos. Se duce în prezent. Du-te pe teren. Fă-ți un... Nu. Păi e mare zona pentru deplayer aici. Da, nu știu ce. Nicio persoană. De fapt 6, de fapt, hai. Where is the players? De fapt, unde e playerul? Hai, Salveto! Hai, Salveto! Du-te la VIP. Păi o să stau aici până mâine. Să-l caut pe băiatul ăsta. Dacă el mă caută pe mine. Hopa! Hopa! Ce văzi aici? Văzui și ăla, mă, dar văzui și un player, nu? Hopa! Poate îmi dă un launchpad să merg și eu sus pe ăsta. Salveat-o! Bine te-am găsit. Bine că-ți păstăși pomul. Eu zic mersi.
Haide, vină la mine, haide, uite. Uite cum asta, că sparsă cum. Uite-l, bă, băiatule. Hai, nenea. Nu că mă joc el, fii atent aici. Uite-te aici. Poate mă... O, băi, tryhard-urile, mai încet. GG, nenea. Bravo, Rareș, mai rupt. Mai rupt. GG. Ia, hai, uite-te. Dacă îți dădu punctele. GG, ăsta e codul, băieți. GG. GG e codul. Strângeți-vă în iachi toți. Vezi acolo. Aoleu, sunt la două Donfield. 2 secunde, că vreau să pic cu ceva abonat. GG e codul. Play. Acum trebuie să meargă 2 secunde. Donfield toată lumea. Cine vrea să ce. Băieți, nu o să mai joc eu. Codul este GG, ăsta e codul, GG. Ăsta e codul. Băieți, nu mai joc eu de acum încolo, o să joace vorba mea. Hai, veni aici. Se joacă vorba mea, băieți. Ești corect pe F1, F2, nu? Da, de ce? A, te deranjează pe tine. Că o să fie cam greu. Nu, asta e așa, să numește. Să deci, să deci. Zi ce buton ai. X F T. Este? Toți tilted, da băi, toți tilted. Sunteți gata? Dăm ready? Ce mai probabil o să mor primul. Dăm star match? Hai să dăm. Hai, de star gata? Match. Da, da. Scrieți în chat. Ia uite-te puțin pe Discord, am ceva mesaje? Nimic, hai intră pe fără și te star match. Mamă, vreau și UG remix-ul ăsta, că nu l-am apucat în sezonul 6. Păi ce, n-ai făcut Battle Pass full? Nu l-am făcut, că de atunci m-am lăsat. Și m-am reapucat prin sezonul 8. Hai că nici suntem 7. Mă repar fix tu, picați pro player. E solo da. Să norocul meu, mă, și când jucaseră în trios, mă, singur plicasem. Stai, să mai citești și eu chat-ul. De fapt, pe telefonul tău. Du-te pe telefon. Uite-l, băieții. Tu editezi de pe rotiță? Da. Și de pe G. Ah, ok. Uite, poate dacă fac un kill e ok. Mersi pe 30 de like-uri, să rămână, apreciez. Tot așa... Hai că jucai și eu.
Da. De ce nu poți să-ți mișcă armele de pe rotiță? Pentru că am rotița pusă doar ca să iau ăla. Asta e viteză. Cream că era ceva mai greu. Bă, sunteți mă tilted. Zic că riftul nu sunt de pe el. Hai că... Așa mi-am eu stream pe fiecare meci. GG. Uite, mă să hai Just for ce să vedem aici. Hai să te și comentăm să încet într-o parte aici. Just for Roach la balon, are mingea la balon, coboară jos, își preia low ground-ul, încearcă să fugă de bătălie, din păcate stream sniper-ul o să-l omoare. Vedem aici care un player în față, căruia nu i-a lipit Klingerul de ori, dar cred că i-a dat damage, ba nu i-a dat niciun damage. Vedem aici că își bea un mini și îți face 39 shield și 100 viață. Își ia ceva materiale. GG folosește foarte puter și cărămidă. Bate aici cu 2 playeri. Cred că i-a lipit Klingerul cu i-a lipit. O să vedem Just for Luci ce poate să facă. Vine cu echipierul său, Paddy. Salut, Paddy. Aceștia reușind să câștige bătălia. Mai sunt, este o atmosferă foarte frumoasă, pentru că sunt 2 player versus 2. Am bătut cu 1-1. Jucăm fotbal. Vedem aici că Just for Luci are în total vreo 200 materiale, iar celălalt are vreo 160 și ceva. 140. Din câte se poate, planță de sniper nu prea are domnul Paddy și are și Deagle și are mai multe domnul Just for Luci, pentru că are 27. Face aici un emote, este foarte cringe emote-ul acela. Ai când de 67 cu textul albastru în cap, hai că da. Vreau să te spun să zic, ce? O persoană la ora asta, de ce nu știu, pentru că lumea doarme probabil, că mâine e mare școală. 8 persoane. Puțin. Nu mai stă bine live-ul de astăzi, câte like-uri? 34, n-ați beat. Ia uite, băieții încearcă să vină pe ei, să vină pe ei. Mamă, a prins un mare laser de 27 de 3 ori. 27 la puterea 3, dacă vă imaginați. Nu la puterea 3. E 27 de 3, nu? Nu la 27 la 3. Nu, 27 la 3 e 27. Trage după unul care este de pe Trump. Iar din păcate cu echipierii l-a nimicit, l-a omorât, l-a făcut ca pe lol. Știți cum se zice, dau bătăi la curăți. Majorsan. Bun. E foarte low, următorul, singurul coechipier rămas. Încearcă să-i pună clingerile pe ori, dar nu reușește. Vedem aici că celălalt coechipier îl campează
Și primește hit, care poate să primească hit. Vedem aici că se dă mare că face editări. Dar toate mai poate să facă editări. Cine poate să primească hit, din păcate am biau clingere. Nu cred. I-a băgat o travă în străini. Deci i-a băgat o travă în străini. Ageați sforul și rămânând doar cu 30 de materiale în total. Ce vrem? Se bate aici cu domnul GBRS Cosmin Curpeci. Domnul P. Just for Lucy 1. L-a omorât pe domnul numeral Lemur. Numeral cardinal adjectival provenit din verba participii. Foarte frumos swing pedi și cu Just for Lucy. Da, frate, taci din gură, că băgai adjectivul cu numeralul. Taci, că lui asta 10 la rămână, băi, fraiere. Băieți, cam cu acest live, eu am fost terminat, nu revenim data viitoare, salveți data viitoare, însemnând sâmbătă. 6 persoane pe live, nu mai dau, frate, nu mai dau. Deja e cam târziu, nu mai nimeni pe live și, na, ce să zic. Cam cu acest live, eu am fost terminat, nu revenim data viitoare, salveți.